Ok, bum, suntem live, seara de cripto, după amiaza de cripto, după amiaza de analize financiare și de raportări pe partea economică. În acest video live vom discuta în mare parte despre ce se întâmplă pe zona de inflație. Inflația CPI din Statele Unite, care astăzi este așteptată în jur de 3,1% pentru CPI-ul simplu, adică inflația simplă, și 3,1%, deci tot 3,1% pentru cea core. Vom discuta imediat care sunt așteptările analiștilor, așteptările mele proprii și oare se poate schimba direcția în această zi pentru piețele financiare. Sperăm la o direcție pozitivă, având în vedere că până acum am avut o direcție destul de negativă, mai ales de pe 5-6 octombrie, de când am pus un top. Știm foarte bine ce corecții au venit de atunci. Guvernul Statelor Unite este închis, chiar dacă este închis, această raportare pe inflație o să o vedem. Și asta este interesant, nu? De ce vedem această raportare pe inflație și nu vedem nimic în legătură cu șomajul? Deoarece știm cine este la butoane în momentul de față, este Donald Trump, nu? Și administrația lui, deci pot controla dacă aceste date financiare ar putea ieși sau nu. Dacă vedem inflația, înseamnă că ea nu o să fie prea rea și cel mai probabil o să vedem undeva în jur de 3%, poate 3,1% în așteptare. Nu cred că o să vedem peste, ar fi o surpriză să vedem peste 3,1% inflația, e posibil să vedem 3% pentru core și poate 3,1% pentru CPI, care ar putea fi o raportare cât de cât bună în ceea ce privește inflația pe luna trecută, deoarece ne uităm la inflația pe luna trecută. Inflația care trebuia să vină deja pe 12-14, nu mai țin minte, numai că guvernul, cum v-am zis, este închis. Trebuia să avem raportările și pentru șomaj. Ele n-au venit și nu o să mai vedem nici numerele pentru ADP, deoarece Trump a zis: cum Jerome Powell primește numerele de la ADP când guvernul este închis? Nu este voie. Și nu o să le mai primim nici pe alea până când nu vom vedea ce se întâmplă cu guvernul Statelor Unite dacă se va deschide. Suntem într-o situație geopolitică tensionată în continuare. L-avem pe Donald Trump care se va întâlni, nu, în sfârșit, cu Xi Jinping săptămâna viitoare în Coreea de Sud, nu de Nord, că acolo nu prea merge nimeni, dar a confirmat ieri că se va întâlni și probabil se vor înțelege. Pe de altă parte, sunt niște știri și destul de interesante în ceea ce privește Rusia, Statele Unite și cu Ucraina. Știi foarte bine războiul ăla care a început undeva în februarie 2022 și continuă între Rusia și Ucraina. L-am văzut pe Donald Trump că a pus niște sancțiuni pe partea de petrol a companiilor din Rusia, ceea ce are un impact cât de cât, cu toate că Putin a zis că nu o să aibă niciun impact. Nu numai atât, dar și chinezii au făcut ceva de genul ăsta în legătură cu transportul maritim de țiței sau petrol sau cum vrei să-i zici. Deci cumva e acolo o suferință pentru Rusia în momentul de față. Interesantă mutare din partea Chinei pe care o să o discutăm un pic mai târziu. De ce s-a întâmplat asta fix acum, înainte de această întâlnire între Xi Jinping și Donald Trump? Plus că săptămâna viitoare, vineri, se vor mai întâlni și reprezentanții celor două țări la nivel politic, economic, Rusia și Statele Unite, și la nivel diplomatic. Vedem dacă se întâmplă și ceva acolo. Dar mai avem 5 minute. Voi ce credeți că se va întâmpla la CPI? Aveți sus, da? Aveți sus, puteți vota aici în zona de pool. Hai să vedem ce cred eu că se va întâmpla și ce zic analiștii că se va întâmpla. Bun. Puteți merge și voi în secțiunea asta de Patreon, o să fac ăsta public pentru toată lumea să poată să-l vadă imediat. Dacă sunteți doar urmăritori în Patreon, deci doar trebuie să urmăriți pagina de Patreon, o să puteți vedea acest post pe care îl discutăm imediat, deoarece o să-l pun pentru toată lumea imediat să fie vizibil. Imediat și imediat o să vedem ce se întâmplă în aproximativ 5 minute. O să mai discutăm și desigur despre CZ, că am văzut că Trump i-a zis că nu mai este un infractor, cum a zis că e cei din partea lui Biden. Știți foarte bine că l-au condamnat, l-au băgat și la închisoare și a și plătit vreo 4 miliarde. Acum Trump a zis că nu mai e așa și a zis că CZ este bun. Vom discuta imediat și treaba asta. Bun, imediat, discutăm. Bun,
Imediat, gata. Acum ar trebui să fie publică pentru toată lumea. Intrați în secțiunea Patreon, o să vă pun imediat și acest post aici, să-l puteți vedea, observa și hai să-l discutăm, să vedem ce se întâmplă. Bun, asta e reacția Bitcoin la acest CPI în ultimele luni. Vedem aici pe 11 septembrie ai avut o reacție cât de cât bună, pe 24 de ore ai avut o urcare de 1,34%, așa vedem și pe 12 august tot o urcare de 1,23%, iar pe 15 iulie ai avut niște raportări un pic în urcare, 2,4-2,7, deci o inflație un pic mai mare și aici ai avut ceva corecții, se poate vedea, de când a urcat la 2,3 la 2,7, cumva ai avut ceva corecții aici. Pentru astăzi, preconizarea e că dacă vom vedea 3%, putem urca undeva la 2% în probabilitate, 3,1 este neutru, din punctul meu de vedere aici depinde și ce se va întâmpla cu corul și 3,2 se poate observa, minus 2,8%, o urcare în inflație va decide ce se întâmplă și cu dobânda de referință și mai ales cu QT-ul, deoarece pare că dobânda de referință e bătută în cuie, se va tăia cu 25 de puncte de bază. Vom vedea ce se mai întâmplă cu QT-ul, deoarece JP Morgan ne-a zis că sunt șanse mari să se oprească acest QT, Quantitative Tightening, scoaterea banilor din economia americană, care s-a întâmplat de mulți ani de zile, 2-3 ani de zile, să se oprească la următoarea ședință de săptămâna viitoare și asta ar fi extraordinar pentru asset-urile de risc. Pentru ETH, ca să trecem rapid, mai avem 4 minute, reacțiile sunt mai mari de obicei pentru ETH și în momentul când inflația e sub control se poate vedea aici la ultimele raportări, pe ultimele 24 de ore, reacția a fost bună aici în ceea ce înseamnă ETH. Astăzi se poate vedea care sunt probabilitățile, dacă vine 3%, un 4050 pentru ETH. Puteți citi voi toate astea de aici pe care le-am pus, dar cred că ne interesează opinia mea personală la ce se întâmplă aici astăzi. Istoric am văzut adesea urcări la publicarea CPI, chiar dacă am văzut volatilitate poate în primele 30 de minute, iar chiar dacă situația este atipică, adică guvernul este închis, cred că prima reacție are probabilitate mai mare, că nimic nu este sigur în piețele financiare, ca să fie în sus. Dacă vedem CPI-ul cum îl aștept eu, în jur de 3% și corul în jurul de 3%. Dacă vine mai sus vom vedea. De urmărit, ETH peste 4.000, un 4.050 și Bitcoin spre 113.000 ca zone de cheie ale impulsului inițial. Totuși, aceste pumpuri, și asta trebuie să țineți cont, nu rezistă atât de mult. De regulă, până la FOMC, piața corectează, apoi caută să formeze un subsol mai solid la ședință și acum este posibil un scenariu similar, cu corecții luni, marți, săptămâna viitoare, după reacția inițială. Aici și asta cred că se va întâmpla. Deci, cel mai probabil, eu zic că vom vedea undeva la 3% pentru CPI, dar imediat. Cred că va fi, să zicem, sub așteptarea, așteptarea e la 3,1. Acum avem 2 minute, ce ne zic analiștii aici, se poate vedea, Bank of America zice ca mine 3%, First Trust zice 3%, Moody zice 3%, în rest Wells Fargo, Barclays și BNP Paris zic 3,1, Citadel 3,1, deci în zona asta. Dacă vedem 3,1 nu e o problemă, să vedem la core 3% ar fi mult mai interesant. Și aici mișcările, aici se referă la inflația de lună peste lună. Cea mai mare probabilitate este să vedem flat to gains 0,5 la S&P 500. Vom rămâne aici să vedem ce se întâmplă și cu S&P 500 la deschidere. Deschiderea se va face undeva la ora 16:30 ora României și vom vedea ce se întâmplă și acolo. O să mergem pe Bitcoin, nu? Să vedem reacția aici în timp real. Dacă aveți aplicația Daniel Niț, adică dacă intrați pe site și puteți adăuga, dați la share și o puteți adăuga pe ecranul principal, o să primiți și o notificare acolo în legătură cu inflația care va veni în câteva minute. Hai să ne uităm la Bitcoin, mergem pe timeframe-urile mici, BTC, USD și să vedem ce se întâmplă. Aici mergem pe 5 minute, o mică corecție pe 5 minute, va fi volatilitate. Bun. Imediat vedem cât vine inflația, câteva secunde până la inflație, iar graficul Bitcoin arată așa. O să vedem și celelalte piețe financiare după. Bun, lăsați și comentariile voastre ce credeți că se va întâmpla aici. Like-ul cu numărul 200, dacă apreciați contentul, este al doilea live în această săptămână. Aveți butonul de like, puteți face asta. Un dump pe Bitcoin și apoi un pump pe Bitcoin, cum se poate vedea aici. Deci direcția am nimerit-o, se pare. Se pare. Bun, hai să ne uităm să vedem ce s-a întâmplat. Deci avem inflația la 3%, cum o aproximam. Deci foarte bine și corul la 3. Ia uite. Vezi?
punct lovit, punct ochit aici în ceea ce înseamnă inflația, iar reacția inițială se poate vedea că a fost una bullish și era de așteptat, având în vedere, și vă explic de ce am avut această idee în ceea ce înseamnă inflația la 3% și de ce reacția în primă fază bună, pentru că au fost niște semne. Ieri a crescut bursa americană de nicăieri, nu neapărat de nicăieri, că a venit acel anunț cu Trump și Xi Jinping și toate astea, și aurul a picat înainte, chiar era undeva pe la $4.000 și era să pice și sub zona de $4.000 aici, da? Deci de asta, să zicem, plus v-am explicat că Trump n-ar fi dat voie să vină aceste rezultate financiare pe inflație dacă inflația nu era bună. Okay. Adică în așteptare. Clar că poți să te gândești că inflația în continuare este în urcare, că era la 2,9% anterior și acum mai este 3%, dar așteptarea analiștilor era mai mare. Bun. Și putem să observăm aici volatilitatea de care oricum discutam, se poate observa. Vedem ce a făcut în tot timpul ăsta ETH și a urcat peste 4.000. Da, a testat 4.027. Deci, ideea de bază a fost bună. Acum vom vedea dacă această mutare se va fade-ui până luni marți și din nou vom vedea corecții înainte de FOMC. Din punctul meu de vedere, da. Puteți vedea toți acest raport pe care l-am făcut aici pentru cei din Patreon înainte și vi l-am pus și vouă. Trebuie doar să dați follow la această pagină din Patreon și o puteți găsi și voi imediat. Poate n-ați intrat, vă pun imediat aici din nou și o puteți observa. Deci a fost on point din punctul meu de vedere aici analiza pentru astăzi și sincer nu era chiar atât de greu de dibuit dacă te uitai la semne pentru reacția inițială. Acum consider totuși că acest pump nu va fi unul chiar susținut imediat și vom discuta despre asta până la finalul videoului, dar au fost clar niște semne acolo. Vlad Pintea, bine ai venit aici în categoria membrilor, puteți face și voi asta, aveți în secțiunea de descriere sau puteți apăsa direct join. Okay? Bun, zice Cristian Costache, da, bun, dar din punctul meu de vedere luni marți, înainte de FOMC, de cele mai multe ori ai corecții, iar în FOMC te redresezi de obicei. Ideea rămâne că ne vom reveni cel mai probabil după 25, astăzi este 24, 25 este mâine sâmbătă, deci am putea să ne revenim cum subsol săptămâna viitoare. Acum e subsol la final sau mai corectăm spre zonele alea pe ETH, nu știu, la 3200, 3300, vom vorbi imediat. Țineți minte analiza de pe live-ul precedent în care vă ziceam că cel mai probabil vom avea inițial o urcare, având în vedere că bursa americană a arătat destul de bine și poate să meargă spre un nou maxim istoric săptămâna viitoare. Interesant e dacă vom menține acest pump mai departe. Ideea mea e că cel mai probabil luni marți vom corecta și vom vedea după ce se întâmplă. Bun, mersi Silicon Valley U, 100 de euro de la Silicon Valley U, un super chat de bull market, nu știu de unde l-a scos, dar apreciez foarte tare faptul că ai lăsat acest super chat. Bun, dump, hai cu 102, 3990 pentru ETH, deci da, prima mutare cumva am dibuit-o. Targetul era un pic mai sus din punctul ăsta de vedere, era un pic la 4050, dar ideea e că va urca peste 4000, iar la Bitcoin era chiar un pic mai sus, a făcut 112.000, ideea era un pic mai sus, da? Prima mutare reală. Acum vom vedea dacă e chiar reală aici sau cumva vom mai corecta înainte de FOMC, cum vă ziceam aici, dacă revenim pe acest update, vă ziceam opinie personală, istoric am văzut adesea urcări la publicarea CPI, iar chiar dacă situația este anticipată, este atipică, guvernul închis, cred că prima reacție are probabilitate mai mare să fie în sus, dacă vedem CPI în jur de 3% și core în jur de 3, ceea ce mă așteptam, ambele au venit în target. Targetul era la 3,1, dar v-am zis că cel mai probabil vom vedea asta. Totuși, aceste pumpuri țin să nu reziste mult, de regulă până la FOMC, piața corectează, apoi caută să formeze un subsol mai solid la ședință și acum este posibil un scenariu similar și corecții luni marți săptămâna viitoare după reacția inițială. Da, deci cam asta. Cam asta a fost destul de on point aici, reacție destul de bună în ceea ce înseamnă Bitcoin în primă fază. Ne vom uita și la reacția celorlalte asset-uri de aici. A început să urce și un pic fetch. Apropo, vreo 120 de milioane de dolari dau înapoi cei de la Ocean, dar și pompează un pic Fetch aici, deoarece e situația respectivă între Ocean și Fetch că se despart, s-a rupt lanțul de iubire. Altcoin-urile în continuare nu sunt chiar atât de wow, dar
ar putea veni și ceva lichitate pentru ele. CZ am văzut că a fost grațiat de Donald Trump, poate lasă și altcoin-urile noastre de acum încolo să crească. Cât l-a costat, nu știu, unii zic 19 miliarde de dolari, știm foarte bine lichidările acelea, alții zic că a băgat bani și ține, să zicem, vreo 2 miliarde în moneda lui Donald Trump, care dă acel fond pe care îl are Trump și moneda respectivă face vreo 80 de milioane în fiecare lună. Sunt teorii și teorii aici în ceea ce privește această iubire între Donald Trump, care manipulează piețele și CZ în momentul de față. Da, bun. Hai să vedem dacă vine acel posibil crash. Hai să vedem ce ziceți voi pe chat aici înainte să intrăm și în alte analize. Dacă vine acel posibil crash înainte de QE, mai rămâne top 10 CMC. Te referi la altcoin-uri. Nu toate altcoin-urile pot să reziste, v-am mai explicat. Vă ziceam de ani de zile că multe dintre ele trebuie privite ca niște companii care încearcă, să zicem, să facă ceva în secțiunea de blockchain. Un fel de startup-uri, da? Ele pot rezista, nu pot rezista, dar asta nu poți să spui, să zicem, capital foarte mare dacă n-ai un risc foarte mare pe ele. Poți să pui, desigur, o parte din portofoliu, nu zice nimeni, poți să ai gain-uri frumoase pe ele, pe unele poți să n-ai gain-uri absolut deloc și poți să corectezi 80-90% și multe altele. Bun. Ce face Gold? Hai să ne uităm aici la piața overall. Dacă ne uităm la piața overall imediat, putem să vedem dacă aveți Daniel Niță pe telefon, ați primit notificarea cu 3 minute să-mi confirmați dacă ați primit. Inflation rate core year over year a undeva actual 3 și inflația rate year over year 3, așteptat 2,9. Deci destul de bine. Deci așteptarea era de 3,1, așa, și anterior 2,9. Perfect. Ce face Gold? Deci ați primit notificare sau nu ați primit notificare dacă ați pus aplicația. Acum o puteți spune imediat, vă arăt. Nu este o aplicație pe care o găsiți în store, imediat să găsesc eu postarea respectivă. Aici este un progressive app. Dacă știți ce este un progressive app, dacă nu, vă explic imediat. E mult mai ușor decât să-l iei din store. Trebuie doar să intri pe site și să dai share și apoi adaugă pe ecran. Atât trebuie să faci ca să ai aplicația. Și uite aici, cred. Da, bun. Începem săptămâna bine, aici era ETH peste 4000, momentan tot a urcat un pic peste 4000, așa o poți adăuga, se poate vedea de aici, deci dai share, te duci pe danielniță.ro pe care vi-l pun imediat pe chat și dai add to home screen sau pe ecranul principal, depinde în ce limbă o ai, la fel și dacă ai Android, adaugă pe ecranul pornit, aici se poate vedea și poți să o instalezi chiar aplicația. danielniță.ro, aici acest site va crește, plus secțiunea asta de dashboard e foarte mișto, vă puteți loga acum și cu Google, e foarte tare, puteți intra pe ea și găsiți toate lucrurile acolo într-un singur loc și cred că vă ajută foarte mult. Clar că mai sunt și lucruri de rezolvat, nu este încă perfect, dacă aveți feedback la ce se întâmplă aici și ce mai vreți să mai vedeți, puteți lăsa feedback-ul vostru, da? Aici, bun. Și putem să ne uităm aici să vedem ce se întâmplă, vine și o salvare, sperăm să nu vină în piața de criptomonede. Bun, total market cap-ul este în urcare, astăzi 2,63, volumele pe 24 de ore sunt în corecție și poate asta nu este bine, de asta cred că această mutare posibil să nu reziste până luni marți aici și să mai vedem corecție, având în vedere că piața este în urcare, volumele sunt în scădere, vrei să vezi o piață în urcare cu volume în urcare, ceea ce pe momentul de față nu se întâmplă, vom vedea dacă aceste volume vin săptămâna viitoare și probabil da, dar momentan aici nu e chiar ceva să zici ok, e super sustenabil. Altcoin market cap undeva la 1,6 trilioane, urcare frumoasă, 2,68 pe ultimele 24 de ore, dominanța BTC-ului în scădere ușoară și vrem să vedem în scădere ușoară, iar dominanța ETH-ului și aici în urcare un pic 0,93, a performat mai bine ETH în ultimele, nu știu, 24 de ore decât restul pieței de altcoinuri. Aici e bine deoarece am vreo 40% din portofoliu în ETH. Bun, Bitcoin 111.504, Ethereum 3.985, BNB 1.131, vorbeam că l-a grațiat Donald Trump pe CZ, nu știu ce deal-uri au făcut ei acolo, probabil vom vedea în viitor. XRP-ul 2.48 aici n-a picat încă sub 2, Solana 194 începe să urce, aici nu ne place când urcă Solana, de obicei arată vremuri negative. Vedem dacă data asta e diferit. Cardano 0.65 și Hyperliquid care în continuare stă bine. Chainlink-ul aici la 18 unde mai și era de multă vreme. Acest Chainlink sub 20 a stat o lungă perioadă, în continuare mi se pare suprapreciat acest Chainlink.
Bun, puteți să vedeți aici și top 10 urcări interesante, nu știu, Bitensor s-a ținut bine, Merlin s-a ținut bine aici, Humanity Protocol a venit de nicăieri, suntem încă în zona de frică, se poate vedea, minimul a fost atins pe 18, maximul unde trebuia să vindem toți, nu, și să plecăm acasă a fost pe 7 octombrie, atins aici la un maxim de 62 pe zona de extremă în cealaltă parte, da? În zona de grid a pieței. S&P-ul, putem să vedem S&P-ul care nu s-a deschis încă, dar ieri au fost semne că această raportare va fi una bună. S&P-ul a închis ieri pe 0,58, vom vedea deschiderea bursei americane la ora 16:30 ora României și vedem reacția pieței și ne uităm imediat care erau, să zicem, acele lucruri la care s-a uitat JP Morgan sau piețele sau băncile la nivel de cum vedem inflația, da? Și ce așteptări aveau. Dow Jones urcă destul de bine și 0,31, Nasdaq cu aproape 1% la 25.000, stă încă destul de puternic, volatilitatea în continuare este în scădere după ce a avut un mic week pe regiunea de 20, TLT-ul în scădere aici, 91,43, înseamnă că avem urcări pe 10 și 2, ne uităm imediat și la obligațiuni să vedem ce reacții au avut la yieldurile pe obligațiuni de 2 și 10, iar aurul, că întreba cineva, corectează, e 4.081 și asta era din nou un semn aici că probabil vom vedea niște raportări bune pe zona de inflație. Așteptăm să vedem ce zice și Trump, în care probabil o să zică Jerome Powell too late, trebuia să taie de 15.000 de ani și discutăm imediat și de probabilitatea de tăiere. Imediat, ok? Hai să vedem. Poate zice ceva Trump, poate nu. Imediat ne uităm. Fed cuts 25 BP, check, Fed ends QT, check. Da, după această raportare este foarte probabil ca Fed-ul să oprească acel quantitative tightening la ședința viitoare, mai ales că cei de la JP Morgan mai au câteodată informații din interior. Vom ajunge și la secțiunea respectivă, mai rămâneți aici deoarece mai stăm, apăsați butonul de like dacă n-ați făcut asta deja și imediat vă arăt unde îl puteți găsi. Vedem dacă mai avem live și duminică, este foarte probabil duminică să avem un video offline decât live. Dar apăsați și butonul de subscribe dacă sunteți privitori noi aici. Aici găsiți butonul de like, doar dacă vă place, nu vă oblig eu să-l apăsați. Voi, dacă vreți, nu vă obligă nimeni pe acest canal să faceți absolut nimic. Da? Puteți apăsa dacă vă place informația pe care o găsiți aici și putem duce acest live mai sus în algoritm, ca așa merge algoritmul de pe YouTube aici. Bun, continuăm, deci am zis că suntem în zona asta de frică, aici și pe zona de cripto, dar și pe zona de acțiuni. Am văzut Tesla care a raportat destul de bine cum ne așteptam în afară de EPS. EPS-ul a ratat de puțin, dar ați văzut că veniturile le-au bătut cum ne așteptam, da? În mare parte, dar a avut o volatilitate destul de ciudată la anunțul respectiv și am văzut o cădere în primă fază. Acum pare că Tesla își revine, și mențin faptul că probabil va urca. Ne uităm aici la 448, probabil va urca în perioada viitoare și posibil să o vedem peste 500, adică la un nou maxim istoric aici. Beyond Meat a corectat și el, nu-l vedem aici în secțiunea asta de dashboard, că aici avem doar top 10. Sectoarele de ieri le vom discuta după ce se mai deschide. Vom vedea aici, uite, inflația, în care o vedem un pic în urcare, s-a datat inflația 3,3% aici pentru core și 3% pentru cea simplă, una lângă alta, se poate observa, deci una lângă alta aici. Iar non-farm payrolls-ul și asta vom vedea ce se întâmplă la nivel de raportări când le vom vedea. Următoarea ședință FOMC și sunteți invitați toți pe live-ul viitor de miercuri, va fi pe 29. Deci miercurea viitoare vom avea live începând probabil cu ora 19:30, 20:00 ora României, cu vreo oră înainte de a afla să vedem ce se întâmplă pe dobânda de referință. Jerome Powell va vorbi la ora 21:30. Acum, hai să vedem aici probabilitățile pentru tăiere dobândă. O să adăugăm și asta în secțiunea de dashboard ca să fie ușor pentru toată lumea, să le vedem pe toate într-un singur loc, dar până atunci le vedem aici pe CME Group Watch Tool, se poate vedea 98,9% probabilitate aici de tăiere, se poate vedea 25 de puncte de bază și doar 1,1% să rămână dobânda la același nivel, e destul de clar.
Acum, toate teoriile se duc pe acest QT și dacă ne uităm aici și mergem pe cripto aici, imediat să vedem ce s-a întâmplat, puteți da și voi follow la această pagină foarte bună. Aici putem să vedem, deci inflația o vedem aici, CZO o să discutăm imediat de el, asta mă interesează. JP Morgan anticipează că Rezerva Federală va încheia programul de quantitative tightening chiar săptămâna viitoare. Potrivit unei note interne a băncii, Fed se pregătește să oprească procesul de reducere a bilanțului pe mai bine de 2 ani de la drenarea lichidității din sistemul financiar. Analiștii JP Morgan susțin că nivelul rezervelor bancare a coborât periculos de aproape de zona de stres. De asta, cel mai probabil, o să-l oprească, ca să înțelegeți. Iar în continuarea QT-ului ar putea afecta stabilitatea pieței interbancare. Deci nu oprește de dragul nostru Jerome Powell acest QT, ci faptul că băncile, mai ales cele mai micuțe, sunt sub o presiune destul de mare. Cele mai mari bănci nu sunt așa mari sub presiune, deoarece ele încă stau bine și au profitabilitate. Dar cele regionale destul de slab la nivel de lichiditate și împrumuturi și trebuie să relaxeze și politica monetară, dar să scoată, să înceteze și acest QT. Ce înseamnă asta? Sfârșitul QT implică o revenire treptată a lichidității în economie. Oricum v-am explicat că acest QT a fost un pic fals până acum. Jerome Powell clar l-a făcut din punct de vedere economic, a încercat să dreneze bani din economie, dar pe de altă parte, cum v-am explicat în videourile precedente, s-au băgat alte țevi în lac, adică din alte părți au venit alte zone de lichiditate, iar masa monetară în continuare a crescut peste nivelul ca în momentul ăla când Jerome Powell a anunțat că începe QT-ul, da? Bun. În piețele de risc, acțiuni cripto și aur ar putea beneficia direct de un flux suplimentar de capital. Aici nu cred că aurul, deoarece aurul deja a avut o urcare destul de mare, a plus doar 15 trilioane, deci imaginați-vă câți bani sunt de fapt. Imaginați-vă câți bani sunt de fapt. Dacă aurul a pus 15 trilioane în capitalizare, sunt. Asta nu înseamnă că s-au introdus 15 trilioane, ca să se înțeleagă că vine de la cerere și ofertă. Poate nu era destulă, să zicem, ofertă pe piață și cererea era mai mare pentru aur și apoi cu un capital mai mic ai putut pompa aurul în capitalizare 15 trilioane, asta ca să înțeleagă. Totuși există destul de mult capital care, dacă capitalul ăla iese din aur, ar putea intra în aceste piețe. Se poate observa că începe să iasă cât de cât din zona de aur. Deci cumva lucrurile arată bine. Randamentul obligațional ar putea scădea, iar doreau să relaxeze ușor. Aici vom vedea dacă randamentul obligațional ar putea scădea. Depinde, ne uităm imediat la ele, ar trebui, dar vom vedea. Bun, dacă prognoza confirmă, săptămâna viitoare ar putea marca sfârșitul ciclului de drenare a lichidității. Da, cel mai probabil da, iar Jerome Powell iar va fi încruntat săptămâna viitoare, deoarece trebuie să facă ceva ce, poate n-ar vrea momentan, dar probabil o să o facă aici. Bun, ziceam de China. Ziceam de China și Rusia, o știre interesantă aici pe care o putem discuta. Giganții petrolieri de stat din China suspendă achizițiile maritime de menționat de țiței rusesc pe fondul temelor privind sancțiunile occidentale. Că a pus Statele Unite și or să pună și cei din Europeană, cel mai probabil. Potrivit surselor din industrie, principale companii petroliere chineze de stat au încetat temporar achizițiile de petrol rusesc transportat pe mare, pe teamă că noile sancțiuni impuse de SUA și aliați ar putea viza partenerii implicați în tranzacțiile energetice cu Moscova aici. Decizia vine doar la câteva zile după ce Washingtonul a anunțat noi sancțiuni împotriva celor mai mari 2 companii petroliere rusești, amplificând riscurile pentru comercianții internaționali și pentru maritim. Impactul imediat, scăderea temporară a fluxurilor de țiței către Asia, creșterea presiunii asupra pieței petroliere globale cu prețul Brent revenind peste $60 pe baril și asta nu este bine. Din nou, Trump joacă un joc periculos aici, din multe perspective, da? Tensiuni suplimentare între Beijing și Washington pe fondul echilibrului dedicat între energie și geopolitică. De ce joacă Trump din nou un joc cu high stake, adică cu o miză foarte puternică? Da, a pus aceste lucruri pe care le-am văzut aici pentru Rusia, adică pentru acele companii petroliere rusești, da? Care a dus prețul petrolului în sus. Da, și uite, ne uităm aici la prețul petrolului, să ne uităm imediat, să-l vedem. Uite, prețul petrolului s-a dus în sus, aici s-a dus la $62. Acum corectează un pic, dar a avut o reacție destul de mare, se poate vedea la această știre de aici, aceste 2 știri, că pe urmă a venit și China și a amplificat asta. Acum, de ce joacă Trump un joc cu miză mare? Păi,
Da, a pus acele sancțiuni pentru acele companii petroliere și pune presiune pe Putin, că asta încearcă în momentul de față, ca să oprească acest război și zice, bă, dacă nu mai cumpără nimeni petrol de la ruși, da, și îl forțează pe Putin să oprească războiul, lucrurile astea o să arate bine și el o să primească premiul Nobel la un moment dat anul viitor pentru pace, că anul ăsta am văzut cine l-a luat. Acum, problema e, și de-aia probabil chinezii au venit și ei să zic, da, puneți sancțiuni, păi prețul petrolului o să urce. Lui Trump nu-i place să crească prețul petrolului și am mai discutat. La nivel intern o să aducă multă inflație și o să aducă presiune destul de majoră pe companiile din Statele Unite. Deci nu știm cât poate să țină acest joc, deoarece dacă petrolul urcă peste 65-70 de dolari, îi nenorocește și economia lui. Vom vedea cât poate să țină acest bluff Trump și dacă e suficient. Și la China poți să te gândești din două perspective că a acționat aici. A acționat în zona în care îi dai lui Trump apă la moară. Da, uite, ai pus sancțiuni, nu mai luăm nici noi atât de mult petrol. Ai văzut că și indienii au făcut același lucru. Și au zis chinezii, bă, nu mai luăm nici noi petrol, ne întâlnim săptămâna viitoare, se întâlnește Xi cu Donald Trump, hai să-i cântăm în strună lui Donald Trump momentan, să-i arătăm că vrem să facem un deal. Deoarece pe 1 noiembrie intră în vigoare acele tarife de, nu știu, 100 plus 100% peste ce era momentan. Deci în final ar fi 150% tarife pentru China. Și pe de-o parte chinezii au zis, da mă, hai să-i cântăm un pic în strună lui Trump, plus că nouă ne convine. Crește prețul petrolului în momentul de față și pune presiune tot pe economia americană. Deci hai să vedem, jucăm la ambele capete în momentul de față și e win-win ce înseamnă pentru China în momentul acesta. Plus că țineți cont că doar transportul maritim, adică nu tot petrolul pe care merge, ci doar transportul maritim a fost momentan tăiat de chinezi. Acum vedem cât. Deci ne jucăm în continuare la mize mari la ceea ce înseamnă geopolitică, iar Trump vrea să joace. Acum ați văzut că în trecut a fost pedepsit cu acele tarife, a încercat să pedepsească el, pe urmă l-au pedepsit alții, pe urmă iar a pedepsit și el și acum îl pedepsesc alții și acum încearcă și el din nou să pedepsească la nivel geopolitic. Vedem în final unde se duce tot acest joc. Săptămâna viitoare e un moment important, deoarece la acea întrunire Xi cu Donald Trump și la întâlnirea oficialilor dintre Statele Unite și Rusia se poate atinge, să zicem, acea pace între ghilimele, deoarece dacă toți ăștia pun presiune pe Rusia, e foarte la un moment dat să zică toți și inclusiv Rusia că domnule nu mai continuăm acest război și hai să-l încheiem cumva. Cu toate că Putin a zis că trebuie să ia ceva, Trump a zis că nu o să lăsăm pe Putin să ia toată Rusia așa și probabil nici chinezul nu vrea ca Putin să ia toată Rusia, sincer, dacă e să vorbim la modul ăsta. Dar mai e pe de parte și Zelenski, care Zelenski ce zice? Nu vrem să dăm absolut nimic din punct de vedere al teritoriului către Rusia. N-ai cum să închei războiul respectiv dacă nu dai niște teritorii pe care poate le-ai pierdut în momentul de față către Rusia. Deci, situația e complicată, vedem cum merge săptămâna viitoare, dar asta e interpretarea pe care o am pe această situație geopolitică din punct de vedere al petrolului și sancțiunile noi pe care le-a pus Donald Trump, dar și faptul că chinezii nu mai cumpără petrol maritim, ci că domnule de frică. Bun, la ce oră aflăm CPI-ul? L-am văzut deja, 3% CPI simplu, așteptat 2,9 și 3% core așteptat cred că 3,1. De fapt așteptarea era 3,1 la ambele, anterior era 2,9 pentru CPI, deci 3%, o raportare cât de cât bună. Bun, hai să vedem ce mai fac piețele între timp aici, între timp ce discutam noi, o mică corecție, vedem ce se întâmplă pe piața bursieră, care probabil a avut o reacție bună, dacă ne uităm un pic aici la SPY, dacă îl găsim rapid, pe futures avem all-time high de la Nasdaq. Deci Nasdaq cu micro E-mini pe Nasdaq a făcut all-time high pe această raportare, se poate vedea aici. Deci pe futures, înainte de deschiderea pieței bursiere, avem un nou all-time high pe E-mini Nasdaq. Hai să vedem și SPY-ul ce zice aici, dacă îl putem vedea. IS1, hai să ne uităm pe IS1. IS1 la fel, a avut o urcare aici la all-time high, 6814 pentru IS1, S&P 500 E-mini futures. Vedem dacă și cele normale vor deschide, adică S&P-ul și cu Nasdaq-ul vor deschide tot la all-time high sau spre all-time high aici. Destul de bine și vă ziceam asta când ne uitam data trecută la S&P, țineți minte, ziceam băi arată destul de bine, asta era spre final de live, arată destul de bine, nu pot să fiu prea bearish pentru Bitcoin și cripto, adică ziceam ok, ETH poate testa
testează sub 3500, dar nu acum, pentru că asta era ideea în mare parte. Nu acum, probabil vei vedea din nou încercare în zona superioară și vom vedea după dacă vedem această mutare în 3600-3200 aici pentru ETH și e de discutat. În continuare nu s-a schimbat nimic la nivel de trend, tot bearish ești aici, atâta timp când nu reiei regiunea de 4302. Săptămâna viitoare destul de important. Totuși la ETH nu s-a schimbat mare lucru. Cei care sunt în ETH și și-au făcut bine portofoliu echilibrat, montan ETH la 3968. A fost la 1500 unde am mai adăugat ce eram aici pe live și am adăugat poate împreună la nivel de ETH. Nu s-a schimbat mare lucru chiar după această cădere masivă pe care am văzut-o în secțiunea de altcoin-uri. ETH s-a ținut bine, Bitcoin s-a ținut bine, Big Cap s-a ținut bine, Small Caps au fost nenorocite. Vor avea și ele o revenire? Probabil, da. Am făcut pentru cei din Patreon și puteți da join în Patreon dacă vreți. Am făcut un PDF pe care greu găsiți așa informații pe internet. Vedem când îl pun, să zicem, și în alte zone, dar el se numește așa. Se numește Cum faci profit chiar dacă ești pe minus în cripto. Da, și se poate. Și se poate vedea aici, în această prezentare PDF, am adunat 16 principii și lecțiile mele de peste 10 ani din experiențe din piețele financiare, aplicabile mai ales în contextul dificil al anului 2025. Și vă găsi informații despre cum am să gestionez pierderile, cum să vă reconstruiți portofoliul și cum să rămâneți profitabili chiar și într-o piață volatilă. Și puteți vedea aici cuprinsul ce conține aceste puncte pe care le vedeți aici, lucruri pe care le-am învățat pe bani mulți. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în trecut volatilitatea m-a distrus la un moment dat și de-aia am rămas, să zicem, echilibrat în ultimele două cicluri în ceea ce privește cripto, având în vedere că în faza incipientă, la fel ca majoritatea participanților din piață, am pierdut ceva bani pentru a învăța acele lecții care în sfârșit m-au adus pe o zonă cât de cât mai echilibrată în 2025. Asta vine doar cu experiența și vine în mare parte cu a pierde, nu știu, a pierde bani, a pierde nopți, a pierde timp, a pierde foarte mult pentru a ajunge, să zicem, la această zonă. Bun, CPI 3, salut, a început cel mai mare altcoin season din istorie? Încă nu, dar probabilități încă sunt să se întâmple la un moment dat un altcoin season, pentru că momentan am văzut ce s-a întâmplat cu acele lichidări de 19,5 miliarde. Acum nu toate vor performa după cum v-am zis, de asta e bine să rămâneți în chestii solide și dacă nu, în fiecare caz se poate face și se poate redresa ceva, ok? Din perspectiva portofoliului și poți redresa portofoliul. Clar că dacă ai luat niște decizii greșite la un moment dat, redresarea va veni un pic mai greu, adică nu te poți aștepta la o redresare peste noapte. Durează de obicei 6 luni, 12 luni pentru a putea redresa ca lumea un portofoliu care, nu știu, e pe minus 80% sau 90%. Ăla trebuie redresat cu timpul plus cu aducerea capitalului nou, să zicem, în piață și a face lucrurile un pic diferit de data asta. Nu este o tragedie că pierzi în piețele financiare. O tragedie poate ar fi, nu știu, să renunți la piețele financiare din motivul că piața este manipulată, că ăla este de vină, că ăla este de vină. De fapt, de vină e faptul că ai luat niște decizii greșite, dar nu e niciun fel de problemă asta, deoarece se poate rectifica. Durează și e un proces greu, dar se poate rectifica și poți să ajungi la un nivel în continuare să faci profitabilitate din piețele financiare. Dar clar că ușor nu este, pentru că știi foarte bine, dacă ar fi ușor, toată lumea ar face profitabilitate. Bun. Salut, scoți ceva lichiditate pentru luni marți. Nu scot lichiditate, deoarece în continuare sunt destul de bine poziționat. Adică să vând ceva, nu scot lichiditate, mai am lichiditate în spate dacă e ceva, dar momentan nu mă grăbesc nicăieri. Ok? Bun, păi indice americani pe CFD se pot tranzacționa și cu piața închisă. Ai futures, n-ai futures. Dane, hai la băut, unde să bem? Adică ce să bem? Am zis că mai mult de un pahar, două, de obicei vin sau șampanie nu prea beau altceva. Bun, vezi, ENA acum începe să bubuie, Daniel, incredibil. Da, păi ENA e destul de solidă, e acele criptomonede, printre acele criptomonede care este destul de solid. O vedem aici la 0,48, este destul de bine. Pentru Etena nivelul ăsta este important, undeva la 0,49-0,5. Dacă urcă peste nivelul ăsta ai putea vedea din nou nivelurile superioare, 0,83 ar fi de bază aici. Bun. În toată Ucraina, da, Trump ăsta, Putin vrea să ia toată Ucraina și asta era destul de clar. 2 secunde să beau niște apă. Deci Putin, după cum v-am mai zis, el vrea să ia toată Ucraina. Dar clar că Trump a zis că nu lasă și nici chinezul n-ar vrea ca Putin să ia toată Ucraina. Și probabil nu va lua toată Ucraina, că n-are cum să o ia toată Ucraina. O mică parte din ea ar putea să o ia. Îți dai seama, la o înțelegere, se pot întâmpla lucruri.
Fet de toți banii, zice Cătălin. Păi feci, na, iei de toți banii, să zicem că feci acum este la 0,26, iei de toți banii aici, faci un bounce fetch la 0,41, zici că se duce mai sus și pe urmă îl vezi că se tranzacționează la 0,05 sau 0,06 pe fetch. Eu mi-am pierdut banii, cripto este un scam. Păi da, dacă bagi toți banii într-o criptomonedă care este volatilă, poți să experimentezi acest lucru, poți să experimentezi pierderea capitalului în măsură de 80-90%. Și apoi zici, aoleo, ce s-a întâmplat fetch? Păi da, dacă bagi toți banii în fetch, îți dai seama că se poate întâmpla. Dar poți să ai și reversul, că dacă bagi în fetch la 0,26 se duce la 3, pe urmă ești rege. Numai că am mai explicat, chiar dacă ești rege, o să fii cerșetor din nou, pentru că o să te înveți așa, o să te înveți la nivel de mentalitate că merge. Am prins-o, ca la păcănele sau pariuri sau orice vrei tu. Am prins-o, se poate, sunt un geniu și crezi că se poate întâmpla și apoi vine piața și te face mai humble decât ai fost vreodată în viață. Profitul ăla pe care l-ai făcut o să transformă într-o pierdere și mai mare pentru că nu ai făcut lucrurile corect de la început la nivel echilibrat. Că puțin, să zicem, băi, puțin vând și pleac. Adică să zicem că iei fetch, se duce la $2, faci din 10.000, faci 100.000, pe urmă vinzi, să zicem că vinzi stopul. Hai să zicem că vinzi stopul pe piață. 100.000, ce faci mai departe? Asta e întrebarea. Nu o să vrei să repeți ce ai făcut în primă fază? Ba da, zici, aoleu, care e următoarea? Sau o parte din banii cheltui sau banii respectivi cheltui și uite de la început, da, 10.000, mai bag 10.000 în același lucru. Pe urmă când bagi, vezi minus 90%. Și pe urmă zici, hai că a fost o întâmplare și mai bazi 10.000 și mai bazi 10.000 și mai bazi 10.000 și nu se mai repetă, nu se mai repetă, nu se mai repetă. Și zici, este un schem, m-a manipulat, a venit Trump, a venit Siziu, a venit ăștia, m-au manipulat, niște nesimțiți, Daniel Niță, bla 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 bla. Deci așa se întâmplă, dar dacă vreți să evitați asta, intrați în secțiunea de patron, aveți acolo toate lucrurile la care aveți nevoie să puteți face lucrurile mai corect. Acum, nu, chiar dacă auzi și vezi anumite chestii, până când nu le experimentezi tu pe pielea ta, să vezi că bătaia doare, nu o să poți să te schimbi de cele mai multe ori. Dar e bine să le experimentezi de la mine, care eu am trecut până ele, le-am experimentat. Mi-am luat bătaie în piețele financiare, dar totuși am revenit și am făcut lucrurile corect și acum stau în picioare. Asta ziceam, chiar dacă iei bătaie în piețele financiare, important e să nu iei bătaie de tot. Asta e, și să rămâi cât de cât, dacă nu în picioare, măcar târâși până la linia de sosire. Și mai e o chestie, cineva care nu renunță nu poate să fie bătut pe termen lung, dar majoritatea, și asta este o chestie pe care o puteți întreba, ceea ce majoritatea de obicei renunță după o anumită perioadă. Pentru că crede că nu poate face, domnule, din piețele financiare, sau nu se poate, domnule, e sigur cineva acolo care a făcut ca eu să nu pot să reușesc. Da, așa este, când vrei să faci bani. Breaking news șocant, când vrei să faci bani oriunde, vor fi unii care nu or să te lase să faci bani, nu? Unii care nu or să te lase și nu or să te lase și nu or să te lase până când nu înveți și tu jocul. Ca să poți să te lase, ca să nu mai te lase, să nu mai ceri să te lase, ci să faci lucrurile cât mai corect ca să nu te poată afecta, să reziști la volatilitate. Asta poți să faci. Ok? Bun. Așa este, la 1-2 vând jumate și apoi ce faci mai departe? Ok, să zicem că vinzi și ce faci mai departe? Te duci și îți faci viața în Dubai sau ce faci? Nu o să mai vrei să investești în piețele financiare? Ce faci? Că asta e întrebarea. Mulți nu pierd din perspectiva faptului că investesc în piețele financiare, ci pe urmă pierd că ce fac mai departe cu profitul pe care îl fac și de cele mai multe ori pierd din motivul sizing-ului, cum își construiesc pozițiile în general și cum gândesc. 80% din piețele financiare este partea de gândire, partea de psihologie și cum reacționezi în piețe, atât. Să dai bai, poate să facă și o maimuță, de-aia zic, am avut discuții în trecut cu mulți și apropiați și neapropiați și în diferite contexte. Ce să cumpăr, ce să cumpăr, ce să fac, unde să bag, ce să fac, ce să cumpăr, ce să cumpăr. Zic, bă, n-ar trebui, la modul cum te văd, de neliniștit la nivel psihologic, n-ar trebui să te apropii vreodată de butonul de buy sau de sell. N-ai ce căuta acolo. Păi cum? Trebuie să apăs buy, trebuie să apăs sell, trebuie să cumpăr, aia. Zic, hai să o luăm ușor, hai să-ți dau niște chestii pe care poți să le înveți la nivel de psihologie. Îl întrebam, piața, tu ce crezi? E frumoasă? Da, cea mai frumoasă, facem bani din ea. Zic, nu, piața nu este, vezi? Din nou ai început greșit, piața nu este atât de frumoasă pe cât crezi. Piața poate să fie pentru tine un învățător, dacă o lasă să fie un învățător pentru tine, da? În mare parte ea vrea să-ți ia banii. Cum adică vrea să-mi ia banii? Da, vrea să-ți ia banii. Tu când bagi bani acolo, vrea să-ți ia banii. Nu vrea ca tu să faci bani în piața respectivă. Păi cum? Că piața e frumoasă. Nu. Piața sunt toți cei care activează în piață și în mare parte nu pot câștiga toți. Cum nu pot câștiga toți? Că eu pe internet aud că toată lumea câștigă în stânga și vreau și eu să câștig din piețele financiare.
Nu că e așa, că e așa. Ok, liniștește-te, n-apăsa butonul de buy, că nu trebuie să apăși butonul de buy momentan, ai răbdare și vezi, treci pe toate chestiile astea psihologice, pe urmă poți să apeși butonul de buy. Și zic, ok, am 1000, să-i bag pe toți. Zic, păi nu așa, stai, apasă butonul de buy acum, după ce ai trecut și ai învățat ceva psihologie, apasă butonul de buy cu 10%. Cum 10%? Că vreau să fac bani mâine, poimne, peste 15 zile, trebuie să mă duc, trebuie să ajung în Dubai, trebuie să nu știu ce. Zic, da, ia ușor, îi bagă 10% și pe urmă vezi. A băgat 10% și după ce a băgat 10%, piața a picat 30% și a zis, da, nu mai cred că mai vreau, nu mai vreau să mai bag. Nu mai e, aveam altă idee acum, nu mai e, nu mai pot să bag acum alți bani, lasă că e 90% pe care mai am. Păi și cum, n-ai vrut să cumperi chestia respectivă? Ba da, dar uite m-am răzgândit între timp. Te-ai răzgândit între timp? Deci n-ai avut până la urmă. Bun, deci așa merg piețele financiare. O să aștept bear market clar. Păi aștepți, dar ok, și vine bear market-ul și ce faci? Dacă aștepți bear market, clar. Bun, mulțumesc mare om că și azi ești aici cu noi și încă iubești. Da, iubesc comunitatea în continuare. Nu contează cine mă înjură, cine nu mă înjură. Câteodată cu unii e ca într-o relație toxică, dar e ok, nu e niciun fel de problemă. Așa e la noi, v-am mai zis, e cam politică și fotbal, știi? Dar e în regulă, nu e niciun fel de problemă. Când ai un președinte al unei țări puternice care manipulează piețele financiare și la mită prin anumite metode, la ce te mai aștepți? Uite, vezi, cineva aici care zice că domnule, m-a manipulat Trump și eu din cauza lui Trump nu fac bani în piețele financiare. Breaking news, piețele s-au manipulat și înaintea lui Trump, numai că nu erau pe față. Acum sunt mai pe față, a zis Trump, băi, eu și cu familia mea vrem să facem bani, cum au făcut și ceilalți. Păi uite-te la ceilalți președinți al Statelor Unite, cu cât au intrat în guvern și cu cât au ieșit. Uite-te de acolo, ca să observi diferențele. Deci au intrat cu 100 de mii, au ieșit cu 50 de milioane. Păi cum au ieșit cu 50 de milioane când au intrat cu 100 de mii? Asta e o întrebare bună. Uite la Nancy Pelosi și la alții care activează în sfera guvernamentală din Statele Unite. Cum au salariul de 100 de mii și net worth la 1,2 miliarde? Păi cum? Zi-mi și mie că vreau și eu. Vreau să intru în guvernul Statelor Unite, să mă duc și să fac și eu din 100 de mii 1,2 miliarde. Din muncă cinstită. Crezi că piețele nu s-au manipulat până acum? Ba, s-au manipulat, tată. Și rău de tot s-au manipulat până acum și se vor manipula în continuare piețele financiare, pentru că asta este. Bun. Asta nu înseamnă că tu nu ar trebui să investești. Ba da, trebuie să o faci cumva în care să reziști și la momentele astea. Cât se manipulează, poate mai mult. Câteodată se manipulează mai mult, câteodată se manipulează mai puțin, câteodată poate nu se mai manipulează deloc. Leșilor lene, știi, bă, aia că manipulat, nu mai, că acum se schimbă treaba, vin alții, pleacă alții, se schimbă treaba, nu mai manipulați, că nu mai e miliarde, am făcut 500 de milioane, de ce să mai manipulez acum, că nu e suficient. Bun. Mult mai departe, în bear market luăm BTC și nu ne atingem de altceva. Cum vă sună asta? Nu știu, hai să întrebăm aici chat-ul. Cum vă sună asta? În următorul bear market luăm BTC și nimic altceva. Cum vă sună asta, chat? Lăsați e de bine sau e de rău? Nu știu, întreb chat-ul. Pentru că majoritatea așa gândește acum. Luăm doar BTC și nu ne mai atingem de nimic la nivel de altcoin-uri. Deci fii atent ce a făcut piața la nivel psihologic investitorul de retail. În 2021 a venit cu ideea altcoin-uri. Altcoin-urile au mers cât de cât în sus, pe urmă a picat. Pe urmă în 2022 s-a luat Bitcoin, dar nu era așa de mare interes poate pentru Bitcoin. Altcoin-uri că crește, se repetă. Nu s-a întâmplat, a performat doar Bitcoin. Cei care nu au avut balanță în echilibru n-au făcut mai nimic în acest ciclu. Să zicem din perspectiva asta, doar Bitcoin și au mai fost câteva, trebuia să le alegi bine. Solana, Sui. Ave, nu știu, altele care au mai performat pe lângă, dar mai puțin. Ok, și acum de la retail-ul, ideea lui de bază era altcoin-uri, acum a venit la altă extremă, Bitcoin. Cum vă sună asta? Vă las pe voi să-mi răspundeți pe chat. Ce va urma? La un moment dat. Vă las pe voi, din punct de vedere al probabilităților și din experiențele pe care le-am avut în piețele financiare, ce se întâmplă când retail-ul în mare parte se leagă de mână și zice în următorul bear market doar Bitcoin. Ce se va întâmpla? Bun. Uite, Florian Trifan ce BTC și ETH. Bun.
Bubuială pe alt și BTC soartă aur, dar probabil se va întâmpla asta, da. Probabil vom avea bubuială pe altcoin-uri, dar cele care vor mai rămâne, vedem câte mai sunt în picioare. Dar probabilitatea foarte mare este că altcoin-urile care vor fi relevante după ciclul ăsta vor bate Bitcoin rău la nivel de performanță. Vor bate Bitcoin rău la nivel de performanță, similar cum Nasdaq și companiile de tech au bătut aurul rău din 2000 până în 2025, ok? Bun, în ber eu zic că iau BTC majoritar și un pic ETH sau ceva alt. Fernando, care bun. 40 BTC, 40 ETH și restul big caps. Nu e rău. Vezi, poate mulți acum nu neapărat că nu mai vor să atingă de altcoin, dar poate și-au învățat riscul. Cine știe. Asta urma ar fi și altă chestie. BTC în lateral mult timp, alte monede popcorn. Cel mai probabil, da. De ce? De ce? De ce chat se întâmplă de astea? De ce se întâmplă de astea? De ce se întâmplă de astea? Păi se întâmplă de astea pentru că piața ce vrea să facă? Nu? Să piardă cât mai mulți bani majorității, cât mai mult timp majorității și să-i bage în frică cât mai mult timp și să-i facă să vândă. Nu? Asta vrea să facă piața. De obicei te face când ai așteptări destul de mari de la o chestie care nu se întâmplă, pe urmă schimbi macazul la extrema cealaltă și când schimbi macazul la extrema cealaltă, bam, durere, piața face durere majorității participanților din piață. Asta face. Asta e așa e. Te face cea mai mare durere pe care poți să o ai. Bun. De asta e important să fie echilibrat. Să ai și Bitcoin, să ai și ETH. De ce nu? Să ai și Bitcoin? Sună rău? Să ai și ETH? Sună rău? Să ai și ceva altcoin-uri? Sună rău? Nu sună rău. Adică de ce ar suna rău? Da? De ce ar suna rău să fie echilibrat? Bun. Nu există termenul de mai corect, Daniel, ori e corect, ori nu. Mai bine se folosește. Ok, înțeleg, este live. Ai făcut vreodată un live? Te întreb, nu mă iau de tine. Ai făcut vreodată vreun live? Ți-ai pus camera în față, îți bate lumina din stânga, creierul este într-o direcție, mintea e într-o direcție, glonțul așa, mistrețul invers, înțelegi? E un pic, nu sunt chiar analfabet, adică știu cum se folosește limba română, am trecut și eu prin școala generală, prin liceu, prin facultate, prin masterat, am mai trecut și eu prin chestii. Dar da, înțeleg și încerc să devin mai bun. M-ați corectat de multe ori pe aceste live-uri și de multe ori am reacționat pozitiv. Adică am făcut lucrurile mai corect în exprimare cât am putut eu să le pot exprima. Bun. Câteva alturi o să performeze, restul nimic. Păi nu pot performa toate, dar alea care vor performa bine. Acum care sunt alea? Cele care fac buyback, adică care își recumpără tokenul, cele cu utilitate și cam atât. În rest mai nimic. Cele care vor avea ETF-uri, alea vor performa bine din nou, deci cam la asta vrei să te uiți în materie de care altcoin-uri vor face trilioane. Cam asta vor face trilioane. Like-ul, da, îl puteți lăsa dacă vreți aici. Îi salut și pe cei din reluare, deoarece se vor uita mulți în reluare. E ora 4, deci mai avem un pic până când se deschide piața bursieră. De ce aveți aici like-ul? De ce insist pe partea psihologică și de ce nu trecem doar la grafice? Pentru că nu asta contează în piețe. La un grafic se poate uita oricine. Uite, ne putem uita la graficul ăsta. Poate să-ți spună că o să crească și o să scadă. Și ce? Ok, să zicem că crește, să zicem că scade. Și ce? Oricine poate să-ți facă o analiză tehnică, poți să pui o maimuță să zică că scade, crește. Clar că poate să fie o analiză tehnică mai bună, o analiză tehnică mai proastă, poate o maimuță nu o să lovească exact anumite zone și anumite chestii și nu o să exprime perfect, dar nu asta e principalul lucru care ar trebui să te uiți când începi în piețele financiare, ci la partea de psihologie în care ar trebui să stai să tatonezi mult partea respectivă și să înveți de la cei vechi cât poți la nivel psihologic din piețe și greșelile pe care le-au făcut din piețe. Asta trebuie să faci prima dată și în al doilea rând poate să mai înveți despre piețele financiare, ce este partea economică, cum se mișcă piețele, să te uiți la un grafic să vezi ce se mișcă sus-jos, să vezi volatilitatea, să înțelegi la ce reacționează piețele, la nivel geopolitic, la nivel economic, să le înțelegi pe astea și apoi să te uiți pe grafic și să încerci o analiză tehnică, care și aia e parte din joc, adică poți face o analiză tehnică să nu intri într-un top dacă ceva a pompat cum a pompat aurul și vă ziceam nu-l cumpărați, că s-a dus foarte sus și acolo este un exit liquidity, nu trebuie să înțelegi anumite aspecte și de chart și de grafic. Așa, abia apoi să te uiți la nivel de a cumpăra sau nu a cumpăra, să-ți înveți riscul, să-ți înveți capitalul, sizing-ul și toate, înainte să te apropii de un buton de buy, înainte să te apropii de el. Pe urmă poți să te apropii de butonul de buy, că înțelegi riscurile, înțelegi ce poți pierde, ce poți câștiga și atunci poate faci lucrurile mai corect, ok? Dar de asta stăm pe partea psihologică, deoarece ea e cea mai importantă și după cum ați văzut, experimentând acum poate câțiva ani de zile, care pentru voi poate
poate că sună că am experimentat, nu știu, 3 ani de zile de piețe financiare în care am pierdut, poate pentru voi, mulți care ați pierdut, credeți că este ceva wow. Nu. Asta este average-ul. 80% pierd. 80% pierd în primii 2, 3, 4 ani de tranzacționare sau de investiții în general, pierd. Cei care trec de borna de 4-5 ani și încă revin și încă și rebalansează portofoliile pot încerca mai bine. Clar că încerca să facă mai bine și apoi fac profitabilitate. Clar că sunt unii care o iau bine poate mai de la început și fac lucrurile mai corect de la început, că văd la alții care au experimentat chestii, văd la experiența lor și iau și ei niște decizii mai corecte în ceea ce înseamnă portofoliu. Dar sunt mai puțini ăia. De obicei, majoritatea învață din durerea pe care o experimentează în anii ăștia incipienți. Iar mare parte renunță. Asta este un studiu făcut. Mare parte renunță. Average-ul, când începi și pierzi, e undeva la 3-5 ani. Pe urmă, nu mai vrei să investești deoarece experiența ta a fost proastă. Când ai o experiență bună, creierul zice vrei să rămâi acolo. Când ai o experiență proastă, creierul zice fugi și nici măcar nu se gândește să analizeze de ce experiența aia a fost proastă. Că așa merge creierul ăsta uman pe care îl vedem aici. Bun. Daniel, ești deosebit pentru că apare exact când lumea are mai mare nevoie. Păi, în momentele astea are nevoie. În momentele când piața crește și atunci poate are nevoie, deoarece multă lume atunci este în FOMO și nu vrea să vândă nimic sau nu vrea să iasă din piață, că se duce mai sus, dar acum e mai important să-ți pui baza. Și am zis, nu e niciun fel de tragedie că pierzi din piețele financiare. Ești în medie dacă pierzi din piețele financiare. 80% în piețele financiare pierd. Acum, e destul de clar că dacă ești pe termen lung, am mai zis, dacă ești pe termen lung și nu renunți, s-a dovedit științific că nu o să pierzi în piețele financiare. Okay? S-a dovedit științific și este dovedit științific, dar după cum am mai zis, e dovedit științific că ești la 3-5 ani, oamenii renunță. Deci, asta e chestia. E greu să treci peste etapele astea de durere pentru a putea face lucrurile corect. Și intervine creierul care joacă mereu iluzii. Că face, că nu știu ce, că nu știu ce. Câteodată încearcă să faci lucrurile după anumiți parametri pe care ți-ai impus și să mergi mai departe. Bun. Mai departe, man, ești cel mai cool. Nu cred că sunt cel mai cool, sunt oameni mai cool decât mine și am zis, din ce am experimentat eu în piețele financiare, cel mai important lucru este să rămâi humble în piețe. Mai ales când investești în piețe, deoarece când crezi că ești un geniu, nu ești un geniu. De cele mai multe ori. Mai bine ca tine nu le zice nimeni. Încă nu sunt investit în cripto, dar te urmăresc și încerc să învăț din toate experiențele tale. Mult succes. Emanuel, foarte bine că încerci întâi să înveți și nu te apropii încă de butonul de buy. Dar nu e să zici că nu poți să o faci. Ți-am zis, începe sizing-ul ușor. Nu trebuie să începi dacă ai $1000 să-i bagi pe toți odată. Bagi un pic, mai înveți volatilitatea, înveți despre tine, că totul este despre tine în piețele financiare și după cum reacționezi la anumite lucruri despre piețele financiare și atunci o iei ușor. Vezi în ce îți permiți să investești, vezi ce îți permiți la nivel de a băga în piețele financiare și în ce a băga în piețele financiare. Okay? Îmi place mult live-urile tale, atingi toate subiectele, psihologie, politică, economie, AI. Da, încerc să le fac pe toate. Am studiat economie, am studiat geopolitică și cumva mai am o idee despre cum merg lucrurile și desigur am studiat piețele financiare 10 ani și m-au lovit în diferite locuri în care nu m-aș fi așteptat niciodată să mă lovească câteodată. Bun. Dacă tot nu ai văzut în acest ciclu BTC este safe way, doar el performează 80% din ciclu, nu crește șansa pentru ca ciclul viitor să performeze ETH mai bine decât BTC, fix asta am zis, nu neapărat ETH. Ce rămâne relevant la nivel de cripto o să performeze cel mai probabil mai bine decât BTC? Asta e istoria, uite-te la aur, compara aurul cu S&P-ul și cu Nasdaq-ul și o să vezi ce o să va întâmpla cu cripto mai departe. Bun, Daniel, crezi că SEI are potențial? Are, dar dacă tu iei doar Bitcoin, ETH și SEI, Bitcoin stă în lateral, ETH poate mai crește un pic și SEI se duce la 0. E o chestie, dacă mai iei încă câteva, să zicem, pe lângă, da? Nu trebuie să iei mai mult, să zicem, de 10 din perspectiva asta. Măcar aim ar fi în 10. Să pui capitalul major în maxim 5, adică capitalul mare pe care l-ai să-l pui în maxim 5, acolo să pui capitalul major plus cash și restul să poți să speculezi. Că una, de exemplu, care are capitalizare mică, poți să-ți facă foarte mult cu o investiție mică, unde riscul desigur este mare. De asta nu poți să pui casa pe ea. The market will humble you. Da, e destul de clar. E destul de clar că atunci când crezi că ești un geniu, de fapt nu ești un geniu absolut deloc. Bun.
Bun. Sunt de la începutul lui 2022 în piață și crede-mă că e foarte dificil. Păi am zis eu că e ușor, țineți minte toate live-urile, m-am zis, băi, e greu, dar se poate, da, cu disciplină, cu ceva educație, cu ceva investiții cât de cât solide, cu echilibru, se poate să reziști, dar e greu. Am trecut prin foarte multe dificultăți, dar nu o să renunț. Exact, dar ți-am explicat, mare parte renunță după 3-5 ani, cam ăla e lifespan-ul, chiar mai puțin câteodată, depinde. Am auzit că Nokia Capital ar fi în spatele Atom, o fi adevărat? Nu știu, dacă au investiții acolo nu înseamnă că neapărat că sunt în spatele lor. Ia să ne uităm aici să vedem. Bun. Ce se mai întâmplă? Ia să vedem. Bitcoin jumps, ok, 112.000. Spot Gold pierde aici, 4.113, dar a fost chiar mai jos de atât. ETH already front-running the 10 AM slam. Ați văzut că aproape în fiecare zi, pe la ora 5-6 ora României, niște băieți vin și fac anumite lucruri în piețele de criptomonede că ele scad. Da? Acum ați văzut că nu sunt doar piețele de criptomonede, sunt și cele de acțiuni. La ora exactă te uiți pe ceas, slam dunk. Probabil ce au zis băieții? Bă, am manipulat piețele bursiere, am manipulat piețele de metale, am manipulat piețele de obligațiuni. Nu am fi mai bine să mai punem un pic și piețele de criptomonede la un nivel mai mare? Păi am zis că asta se va întâmpla de când au intrat Jump Street și băieții mari în partea respectivă. Da? Bă, nicăieri nu intră ăștia instituționali fără ce? Să-mi spuneți voi pe chat. Deci unde intră ei de obicei? Când sunt siguri de ce? Că trebuie să aibă o anumită siguranță a ce? Nu? A ce? A prețului, exact. Nu or să intre nicăieri cu un capital mare dacă ei nu știu că pot avea măcar un control mic. Bă, nu poți să ai control total asupra unui asset, că nu știi din ce diferite zone vine lichiditatea. Dar trebuie măcar să știi că ai un control acolo la nivel de preț, ok? Și atunci intri în zonele astea. Și o să fie și mai mare controlul instituțional pe zona de cripto, având în vedere că acum multe balene și vând Bitcoin-ul și vând ETH-ul și cumpără acele ETF-uri. Nu neapărat vând, cumva trec din spot în zona de ETF-uri în momentul de față. Și le dau ălora portița să poată să aibă mai mult control, nu? Cum au avut și pe aur o lungă perioadă. Faptul că aurul crește în momentul ăsta parabolic nu este întâmplător. Faptul că aurul a stat în lateral 10 ani nu este întâmplător. Nimic ce vezi în piețele financiare nu este întâmplător. Bun. Daniel, spune-ne cum e cu portofoliul de risc și de bază. Am două, portofoliu de risc și portofoliu de bază. Portofoliul de bază, cred că zice numele. Portofoliul de bază, unul de bază, da, în care în 5 monede, 6 monede maxim mari, am cam toate lichidate din el și apoi restul de monede pe care le am în portofoliu de bază am mai puțin băgate în ele, dar am o încredere mai mare. Portofoliul de risc am o încredere mai mică. La 3, 6, 9 luni mai mă uit la el. Intrați în secțiunea de Patreon, deoarece eu cred că o să vă ajute foarte mult și aveți și acel PDF, plus că acel PDF o să îl tot updatez, deoarece n-am pus tot acolo ce aș fi vrut să pun în el. Dacă aș fi pus tot, probabil ar fi fost undeva la 50 de pagini. Așa, 8 probabil se mai citește, 50 de pagini probabil nu se citește. Bun. ENA văd că se ține bine. Da, pentru că fac buyback la monedă și au și profitabilitate. Cei de la Athena au profitabilitate, cei de la Hyperliquid au profitabilitate, cei de la ETH au profitabilitate și ARB-ul ar trebui să aibă profitabilitate având în vedere TVL-ul și toate chestiile pe care le face. AAVE are profitabilitate. Uitați-vă la companiile astea care mai au și ceva profitabilitate, fac și buyback și uitați-vă și la cele care pot avea utilitate la un moment dat. Asta vor performa bine, indiferent de situație. BNB-ul, de exemplu, a performat foarte bine, indiferent de situație, pentru că au capital foarte mare cei de la Binance și fac profitabilitate și poate să bage din profitabilitatea aia în token. Ați văzut că s-a listat tot cu tokenul lor acum și pe Coinbase. Nu este ceva, să zicem, șocant, având în vedere nici faptul că i-a dat Trump această... Hai să ne uităm aici. Grațiere nu este wow. Bun. Și de ultimă oră, președintele SUA Donald Trump îl grațiază pe fondatorul Binance, Xi Jinping, era să zic Xi Jinping, Changpeng CZ Zhao aici. Într-o decizie surprinzătoare, administrația Trump a anunțat grațierea completă a lui CZ, fondatorul și fostul CEO al Binance, cea mai mare platformă de tranzacționare cripto din lume. Potrivit declarației oficiale, grațierea vizează recunoașterea contribuțiilor inovatoare aduse industriei blockchain și a cooperării cu autoritățile americane. CZ fusese condamnat anterior pentru încălcări legale de reglementări financiare și spălare de bani. Nu cred că a fost condamnat pentru spălare de bani, e misleading aici din punctul ăsta de vedere.
și el n-a recunoscut asta, ci e singurul om din istoria Statelor Unite, și am mai discutat asta atunci, care a fost condamnat pentru faptul că prin platforma lui s-au spălat bani. E o mare diferență între a spăla el bani și a spăla oameni care tranzacționează în platforma lui. De ce? Asta se întâmplă și în sistemul bancar, asta se întâmplă și cu JP Morgan și cu Bank of America și toate astea le puteți căuta voi în timpul vostru liber și ei au primit foarte mari amenzi, cum au primit și Binance. Clar că ăștia au primit cea mai mare amendă, ăia n-au primit atât de mult cât băncile, cât ar fi trebuit să primească, că făceau ăia spălare de bani și alte lucruri nasoale în băncile din Statele Unite, că se fac chestiile astea, nu poți să controlezi exact flow-urile în mare parte. Deci e misleading aici și asta zice și Trump când a fost întrebat de ce l-a grațiat, că e chiar singurul caz din istorie în care se face o condamnare pe ceva de genul ăsta. De obicei nu, primești amendă și papa la revedere, pentru că nu tu ai spălat bani. Acum, că CZ a făcut ceva rău sau n-a făcut ceva rău, a făcut și bine, a făcut și rău, ca oricine la nivel mare e imposibil să nu faci ceva bine și ceva rău. Fără CZ, cripto nu era unde era, fără CZ poate nu erau atât de multe lichidări cât au fost în perioada trecută, pe care am văzut-o acum. Inițial. Trebuie să te gândești la om în ansamblul lui. Acum, că mulți îl urăsc, mulți îl iubesc, așa e când ești la top, unii te urăsc, unii te iubesc. Unii pierd bani, unii câștigă bani, unii pierd bani, unii câștigă bani, așa e peste tot. CZ nu este un sfânt, Trump nu este un sfânt, la nivel mare nimeni nu este un sfânt pentru că așa se întâmplă de obicei. Dar ca să fie corectura, el nu a fost, să zicem, aici, încălcări legate de reglementări financiare, spălarea de bani. Spălarea de bani făcută prin platformă, trebuia adăugat. Binance a plătit amenda record de peste 4 miliarde, da, chiar record, în 2024 pentru a încheia procesul. Nu știm cât i-a dat lui Trump. Acum sunt teorii și teorii cât i-a dat lui Trump, că știm foarte bine că Trump nu mișcă un deget fără să primească ceva, sau familia lui, sau 5 minute până când se deschide piața bursieră. Grațierea vine într-un moment în care administrația Trump semnalează o tendință mai prietenoasă față de economia și inovația financiară. Impactul asupra pieței, piața cripto a reacționat instantaneu pozitiv, Bitcoin a urcat și BNB în creștere. Investitorii văd gestul ca un semnal clar unei noi ere de deschidere în politica față de industria blockchain. Pe scurt, grațierea lui CZ este nu doar un moment simbolic, ci un potențial punct de cotitură în relația între guvernul SUA și sectorul cripto. Aici vedem pe CZ și pe Donald Trump. Ce credeți voi despre asta? V-am zis opinia mea în ceea ce privește această grațiere. N-a fost, probabil a costat ceva, nu știm exact cât a costat, dar știm foarte bine că ăsta CZ prin Binance sau prin fondul pe care l-a băgat vreo 2 miliarde în ULFI, în compania, fondul lui Eric Trump, care țin acele 2 miliarde și atâta timp cât țin acele 2 miliarde, fondul lui Trump face vreo 80 de milioane pe lună, momentan. Bun, a ieșit CPI 3, da. Bun, mai departe, poate încep și cei de la Multiversic să facă buyback la Gold dacă mai iau din ce. Am văzut acum că ar vrea să votează acel lucru, dacă o să treacă sau nu o să treacă vom vedea. Vor să facă o companie care să cumpere Gold, similar cum are Chainlink, similar cum, nu știu, are ETH până Tom Lee și Bitcoin prin Sailor și toate astea. Vom vedea dacă vor reuși ceva acolo, să facă buyback la token, dar o să fie un proces foarte greoi. Plus că trebuie să umblu la tokenomics pentru asta, pentru că nimic nu se face fără bani. Daniel, hai să fim prieteni în real life. Prieteni, în afară, stăm aproape unul de altul. Tu la Amsterdam, eu la Bruxelles, în țară la fel. Tu la București, eu la Ploiești. Ok, am înțeles. Da, nu am foarte mulți prieteni. Nici timpul nu-mi dă spațiu necesar poate să-mi fac prieteni noi. Am destul de puțini prieteni, dar cei pe care i-am țin destul de mult la ei. Ok? Și e diferență între prieteni, amici și alte cunoștințe, să zicem așa, în ceea ce mă privește pe mine. Da? Și în general oamenii n-au atât de mulți prieteni. Cine are foarte mulți prieteni e un red flag din punctul meu de vedere dacă îi numește pe toți prieteni. Nu există să ai atât de mulți prieteni. Da? Bun, sunt în cripto din 2017, plus că cei care investesc tranzacții sunt mai singuratici așa de obicei, ca și personalitate. Sunt în cripto din 2017, niciodată nu am urmărit vreun YouTuber român, tu ai anumite cunoștințe, dar cam multă filozofie. Singurul YouTuber care trebuie urmărit de toată lumea este Benjamin Cohen. Benjamin Cohen care și el manipulează în felul lui, care zice întotdeauna că are dreptate și n-are dreptate.
Întotdeauna. Băi, la creator de conținut oricine. Dacă Cohen, de exemplu, o dă în bară un an de zile, o să-ți schimbi opinia și despre Cohen și zici că e un nesimțit, nu? În mare parte, dacă o să o dea în bară, să zicem, un an de zile. Chiar dacă omul o să recunoască că a dat-o în bară un an de zile sau 2. În piețele financiare poți să ai dreptate. 2 ani, 3 ani, 5 ani și pe urmă poți să ai dreptate 5 ani. Uite la Michael Burry, nu? Cum a zis că sell în 2021 și piața bursieră a făcut 33 de all-time high-uri de atunci. A avut omul dreptate în 2018 și n-a mai avut după. Nu vă mai uitați la creatorii de conținut sau oameni pe care vedeți pe internet să vă spun exact ce să faceți voi. Puteți lua idei de la ei și da, Cohen este un analist foarte bun, e foarte bun, nu știu dacă ajung la conferința Bitcoin din Amsterdam, poate, dacă ajung, poate îi spun dacă putem face un interviu împreună, dar da, este foarte bun ca analist, dar ideea ta că un singur om ar putea fi urmărit e o idee proastă. Din multe perspective, pentru că tu o să intri în acea bulă și atât. Dacă Cohen e doar bearish, da, și merge o perioadă, zici că e un geniu. Dacă pe urmă piața se întoarce împotriva lui sau pe urmă se întoarce el și zice că e bullish și piața e bearish, ce faci mai departe? Ia informația pe care o iei de la fiecare, trece-o prin filtrul gândirii tale și apoi vezi dacă se pupă cu ce vrei tu să faci mai departe. Și dacă vrei să-l urmărești pe Cohen, urmărește-l, dacă vrei să-l urmărești pe Daniel Niță, urmărește-l, dacă nu mai vrei să-l urmărești pe Cohen, nu-l mai poți urmări pe Cohen, dacă nu vrei să-l mai urmărești pe Daniel Niță, nu-l mai urmări pe Daniel Niță sau pe oricine altcineva, ok? Fă-ți și research-ul tău și asta am zis tuturor, nu doar filozofăm aici pe canal în niciun caz, îmi pun mereu banii unde mi este gura, am investițiile pe care le am și nu este filozofare în niciun caz, ci este psihologie curată, ceea ce 80% din piață este parte de psihologie. Poți să ai cea mai bună analiză din lume, poți să o ai degeaba dacă piața face ceva în total neașteptat și invers. Și orice analist poate să greșească, orice trader poate să greșească, orice trader are poziții câștigătoare, orice trader are poziții pierzătoare, orice investor are poziții bune, poziții mai puțin bune, ani mai buni și ani mai proști, pentru că toți suntem oameni în final. Dacă îți vine să crezi bine, dacă nu, decizia îți aparține. Am zis-o de la început, nu țin pe nimeni aici pe canal să se uite nicăieri, nu oblig pe nimeni absolut la nimic aici, informația pe care o dau este gratis, toată, cu toate că aș putea să zic, bă, doar tot e gratis. Tot ce am cumpărat, tot ce am vândut, tot a fost. Bun. Manuel Grecu, welcome to the moon. După grilă deci nu mai încerca să zici, bă, ăla e prost, n-are nicio relevanță pentru tine, crede-mă. Tu trebuie să zici, ok, ce a zis ăla, ce a zis ăsta, ce a zis ăla, ce a zis ăla, hai să vedem unde stăm totuși și cât e mai aproape de realitate X, Y și Z și cum am putea să ne poziționăm în așa fel încât să fim cât de cât echilibrați. Atât trebuie să gândești, nimic altceva. Bun. Mai departe, după lichidările de acum 2 săptămâni vine și grațierea lui CZ. Nu pare cam ciudat? Păi asta am zis, că este destul de ciudat și clar că ceva acolo e. Ce părere despre ETH și în următoarele ore zile? Imediat ne uităm să deschide piața bursieră. Ia să ne uităm aici pe Bloomberg. Bloomberg Live. Trebuia să-mi spuneți că se deschide piața bursieră. The Novelis aluminum factory here in New York State. As a result, Ford is up more than 3% because it looks GM, which President Trump saying that GM. Yeah, they're saying that they're going to have to pay. Bring back Bowersock Capital. Bowersock. Mă scuzați. That's kind of the story of this market, right? Things could have been so much worse, but is that really reason to rally this far, this fast? We're deep into the greed phase of the fear-greed cycle. And so there's a lot of FOMO going on, and I think that the momentum is very significant. So frankly, I think that as long as earnings overall don't really unexpectedly surprise investors, I don't see earnings themselves being a reason for a major market setback. And frankly, Intel's earnings and the earnings by Lam Research earlier this week, both of which are AI-related tech names, surprised on the upside. And I think we may see more of that.
I was reading some research from Citrini Research that's done really excellent job on capturing the AI trade. Emily, they wrote over there something that has been a relative comfort in being able to stay long despite calls for an AI bubble so far has been the fact that most of the CapEx has come from cash and cash flow. You don't have a bubble until the majority of the expansion is done on debt. I bring that up because we have coming into the market $38 billion worth of Oracle coming in to secure financing for a data center that they're building for Piața bursieră OpenAI. all-time Does high. the use of debt concern you from these tech giants? That is, you are right that until very recently, the AI spending was funded by free cash flow. And now the Fabulous Five are starting to take on debt to do this. I think the most analogous recent period in history that I'm looking to is the telecom boom. And the real build out was 1997 to 2000. A lot of that was debt financed. And so, yes, it does concern me that debt is now part of the equation. But I still think that if you look at where we are versus that telecom boom, we're still a couple of years, 1 to 3 years away from that coming to an end. I think debt is one indicator that we're getting closer. What do you like right now outside of growth? Or let me put that a different way. Do you see value that's worth buying in this market, Emily? Yeah, it's tough. It's tough right now to put cash to work, and it's definitely tough to chase these tech names if you don't already own them. We like financials because I think they will benefit from deregulation. The capital loss requirements have significantly loosened, and most of the banks have not taken advantage of that yet fully. And earnings last week, I think, were a good indication that that things are looking good for financial institutions generally. I think they will benefit from the adoption of digital payments over the next 5 to 10 years. So you have a little bit of an AI boost and some productivity boosts that are going to come from AI and AI spending. So I think generally financial services are probably still at a good value. Has we've seen some stocks get clobbered as a result of the one big beautiful bill, but you note that there were some real tax advantages there for certain businesses. Is there an investment case to be made because of some of those changes? Yes, I think I mentioned previously that I mentioned two sources already of stimulative spending that are going into this economy. The first being AI spending, and the second, higher end American consumers. The third is that the tax legislation put new depreciation rules in place, which provide a very strong incentive to finish construction, capital spending projects by December 31st of 2029. So there is a rush to start these projects and finish them within 3 years. And that is also going to inject more stimulus into this economy. Emily, it's an interesting environment because you have that at the same time that you have Trump sparring with Canada over trade talks, with trade talks on deck for China. From Bespoke, they said companies so far on their earnings calls are avoiding mentions of negative macroeconomic headwinds on their earnings calls. Are you surprised that more of corporate America isn't citing this macro environment, or has it just become all the more friendly for them? I think there's a certain amount of fear out there. I think people are trying to avoid any kind of statement that could be construed as political. Why do that? Why put your head up above? Ok, zice bine Tanti asta ce zice. Zice că n-am putea afla undeva între 1997 și 2000, la nivel că multe companii au datorie în momentul de față și împrumută foarte mulți bani pentru a putea duce mai departe această manie pe care o vedem în momentul de față pe bursa americană cu urcările astea. Dar, după cum ne zicea, e foarte posibil să fim la între 1 și 2 ani distanță, sau poate chiar 3 ani distanță de un final în ceea ce privesc aceste urcări, ceea ce sunt de acord și asta vă ziceam și eu. Mulți în momentul de față zic că este topul. Când majoritatea zice că este topul, nu e topul de cele mai multe ori și lucrurile merg mult mai sus. Bun, până acum în ciclul ăsta Cohen a cam dat predicțiile la virgulă. Vezi, asta sunt lucrurile pe care majoritatea le face pentru a pierde bani în piețele financiare, crezând că
cineva a dat la virgulă. Ce a avut dreptate Cohen, și dacă mai discutăm despre asta, am mai zis-o, nici n-are rost. Deci dacă zici de oricine, fie că Daniel, fie Cohen, că a prins la virgulă un ciclu sau ceva, nu e bine pentru tine din multe puncte de vedere. Deoarece tu o să te bazezi doar pe chestia respectivă în viitor și atunci așa pierde retail-ul foarte mulți bani de cele mai multe ori. Ok, fără să fac o analiză proprie. Chestiile pe care Cohen le-a zis bine au fost doar de dominanță. În rest, Cohen le-a reîntors în favoarea lui de multe ori. Dacă ne referim la ETH, unde casa era la 500 euro, a mutat la 1300. Dacă ne referim la Bitcoin, care a fost bearish până la 35-40 de mii, și multe altele, multe altele. Nu a prins la virgulă nimeni absolut nimic în ceea ce privește un ciclu financiar, pentru că n-ai cum să-l prinzi la virgulă un ciclu financiar. Ok? O să crezi că cineva a prins la virgulă un ciclu financiar, dar n-a fost așa. Să-ți dau un exemplu. Ai fi putut crede că eu am prins ciclu financiar perfect în 2021 când am vândut 70% din portofoliu înainte ca piața să pice. Nu a fost perfect, pentru că după ce am vândut 70% din portofoliu, înainte că piața să pice, piața a picat destul de grav, dar și-a revenit și a făcut un all-time high, înainte să pice și mai grav. Ok? Bun, deci așa pierde retail-ul foarte mulți bani de multe ori, bazându-se doar pe o singură analiză sau doar pe o singură persoană care a avut dreptate o perioadă. Nu mai faceți asta niciodată. Echilibru, balanță, portofoliu, ideile, luați-le de la fiecare în parte, vedeți ce analize, ce lucruri, ce deține fiecare, cum se poziționează fiecare și luați și deciziile pe baza acestor informații per total, dar luați-le voi. Ok? Bun. Eu vă zic de bine, acum fiecare mai departe face ce vrea. Bun, nu înțeleg nimic ce se întâmplă. A venit inflația. Da, a venit inflația și a venit bine. Cu toate că e un pic în urcare. A venit destul de bine, Bitcoin acum corectează 100.790. Uite la postarea asta pe care am pus-o în Patreon, dacă o mai găsim aici. O găsești în Patreon, uită-te la ea, deoarece aici am făcut un sum up destul de bun la ce am putea vedea. V-am zis, nu cred că această mutare va rezista, iar până marți vom mai avea corecții, doar ce se întâmplă înainte de FOMC. Bun, s-a deschis și piața bursieră la all-time high și acum probabil corectează, deși Bitcoin corectează. Dacă ne uităm aici la asta, putem să vedem Tesla, care corectează un pic, a mai avut o corecție, să vedem pe daily, a avut o reacție bună ieri și acum corectează un pic. Continuare arată decent aici Tesla. Nasdaq a făcut all-time high și este la all-time high, după cum se poate observa. Toată lumea a strigat topo aici, n-a n-a fost. Toată lumea a strigat topo aici, n-a n-a fost. Toată lumea a strigat topo aici, n-a n-a fost. Toată lumea a strigat topo aici, n-a n-a fost. Toată lumea a strigat topo aici, n-a n-a fost. Ok? Bun. Și mai departe, cum zicea tanti respectivă, când lucrurile sunt în trend și momentan avem un trend foarte puternic aici și mai avem până în regiunea asta de trend. Ai putea face caz că ăsta se poate duce chiar până 32.000 până la finalul ciclului. Clar că nu o să ducă instant, poate cum a făcut aurul. De obicei ai mutări parabolice spre un final, dar asta nu e neapărat o mutare parabolică. O mutare parabolică, nu știu, ar fi să ducă direct din regiunea de 25.000 în 30.000. Atunci poți să te gândești la o mutare parabolică în 2-3 săptămâni. Momentan n-ai o mutare, corecție. Momentan ești bine aici la nivel de S&P. Bun, S&P și Nasdaq, care era Nasdaq. S&P-ul și l-a făcut all-time high, deci când toată lumea a strigat topul, n-a fost topul. E încurajator pentru Bitcoin? Este încurajator pentru Bitcoin că bursa americană nu pune topul, deoarece se poate observa că, da, Bitcoin a mai avut perioade când a fost lăguit, dar mai devreme sau mai târziu a făcut și Bitcoin all-time high, ceea ce cred că se va întâmpla din nou aici. Clar că bursa a lăsat un gap, se poate vedea, a lăsat gap-ul ăsta la 6.750, dar e bine. Și continui să cred în continuare faptul că vom vedea 7.000 înainte de 6.000. Mi se pare destul de realist aici în ceea ce înseamnă S&P-ul, dar probabil vom vedea mai sus de 7.000. Posibil chiar 8, 9, poate 10.000, habar n-am. Hai să ne uităm un pic. De la S&P până la finalul maniei. A avea 8.000 și 9.400. Nu știu dacă atinge 10.000. Nu cred. O să mai e corecție probabil din 6.900, 7.000 când va atinge 7.000, ce mai probabil. Bun, mai departe. Ai zis 100 de K. Cine? Eu? Da, am zis 100 de K, dacă te referi la Bitcoin. Bun. Am intrat să dau like și mă uit în reluare. Much love, Daniel. Salutare. Poate prindem în noiembrie petrecerea de all-time high. Chiar va fi în weekend. Vineri, probabil.
Sâmbătă, duminică nu, vineri dacă va fi. Dar vă reamintesc, petrecerea nu se va întâmpla dacă v-ați luat bilete până când nu atingem 5.000. Când nu atingem 5.000, ea va fi la distanță de 70 zile, ca toată lumea să poată să-și ia bilet. 3.956 pentru ETH, deci am văzut la bursă aici, 3.956 pentru ETH, asta era ideea pe ETH aici, că vom vedea pe termen scurt. Poate vedea că a venit până în 3712, nu a testat un pic mai jos și apoi a făcut acest bounce. Momentan în continuare nu sunt aici atât de bullish în ceea ce înseamnă ETH și nu știu dacă ăsta este bottom-ul și ăsta este adevărul aici. N-am niciun fel de confirmare că ar fi momentan bottom-ul. Dacă am vedea regiunea de 4279, 4300 reluată aici, atunci am putea vorbi de bottom în range-ul ăsta. Până atunci încă e posibil să faci această mutare de aici în zona asta, dacă vine ceva negativ și de-abia apoi să te duci spre all-time high. De genul ăsta. Dar nu m-ar șoca neapărat un bottom, dar nu înclin momentan spre el aici. Vom vedea. Dacă urcă peste range-ul ăsta, atunci ai probabilitate mai mare. Hai să ne uităm dacă se resetează acești oscilatori. Momentan nu. Se poate vedea că nu ești în zona de resetare. Ai vrea mai jos. Ai vrea măcar 48 aici. De unde a resetat, de exemplu, în 2021 înainte să facă un nou all-time high după. Okay? Deci mai ai un pic la nivel de resetare, dar pare că mai ai aici. Iar la nivel de stocastic similar, dacă ne uităm la asta, încă n-ai avut o resetare full aici. De asta zic că momentan încă nu ești acolo și de asta zic că în continuare e o probabilitate. Dacă ne uităm la MACD și el trebuie resetat măcar până la jumate aici. Chiar dacă faci cross de genul ăsta din range-ul superior, nu e o tragedie și apoi faci un rebound din zona mediană. S-a văzut, de exemplu, aici în 2021 același lucru. Bam, ai venit până în range-ul ăsta, ai făcut din nou un bounce, n-ai mai făcut all-time high peste nivelul de MACD, dar ăsta a fost all-time high, ok? Asta a fost all-time high pentru ETH și noiembrie, dacă mai țineți minte. Similar probabil o să se întâmple și aici. Dar de asta în continuare nu sunt atât de bullish momentan, pentru că n-a resetat suficient aici ETH. Și nici Bitcoin aici nu arată încă putere. Arată putere din perspectiva bursei momentan, atât. Și din nou, asta era analiza și pe Bitcoin. N-a venit până în 100, cât era aici, 105.7, dar ulterior a venit și a retestat range-ul ăsta. Și din nou același lucru. Vezi aici, bam, pump, dump, dump, pump, pump, dump, pump, dump. Adică ești în aceea zonă aici pentru Bitcoin. Nimic nu s-a schimbat. Aceleași manipulări de preț în regiunea asta. Aș fi șocat ca până în FOMC să vezi din nou de aici, din range-ul ăsta, asta? N-aș fi șocat deloc. Și să poate confirme aici un minim sau te duci chiar un pic sub 100.000 înainte de FOMC și de-abia apoi confirmi la o încetare de QT bottom aici pentru BTC în range-ul ăsta. Ceva așa am putea vedea de la BTC. Deci încă nu e, vezi? Încă nu e acolo. Dominanța e încurajatoare cât de cât, pentru că da, la nivelul ăsta ne așteptam poate la o mutare chiar un pic mai mare, gen la 60% pentru dominanță, ceea ce n-a făcut, peste 60%, gen 67%. S-a oprit la 60 în cap și acum un pic corectează aici, hai să ne uităm pe un daily. Mai slabă poate decât mă așteptam pe termen scurt. Termen median în continuare cred că retail-ul este în continuare stresat și pleacă în momentul ăsta, iar cu cât pleacă și cu cât sunt mai stresați și cu atât renunță, cu atât probabilitatea mai mare e să vezi dominanța aici, în nivelurile astea. Să-i streseze și mai tare. După ce au vândut, au pierdut tot, mai ales pe zona de tranzacționare, să-i streseze cu asta. În range-urile astea de aici să fie privitori a acelui raliu în ceea ce privesc altcoin-urile. Acum, ca timing, este cea mai slabă lună, octombrie, de prin 2013 momentan pe Bitcoin. Aici, putem să vedem cât e pe minus. Ai un minus de 3%, chiar ai fost și mai mult, de 9%. Octombrie, care trebuia să fie, octombrie a fost downtombrie aici, momentan pentru BTC. Și acum pare că menține cât de cât regiunea asta. Ca să închidă pe verde pe monthly, încă nu este neapărat exclus, dar trebuie să închizi peste 114.000. Nu e departe, ar putea în continuare să facă mutarea de genul ăsta. Continui să cred că e posibil să vedem un bottom în FOMC, adică spre final de lună, cum era preconizat, și noiembrie să fie cât de cât
ok din perspectiva asta. Cu cât mai devreme, cu atât mai bine ăsta să poată să facă, nu știu, încă un dump, adică ETH în regiunile astea de aici. Poate nu sub 3500, poate 3600, poate un pic sub 3500. Cu cât îl facem mai repede, cu atât facem oscilatorii să capituleze range-urile respective. Termen scurt începea să arate destul de bine, dar din nou daily-ul nu pare că contează atât de mult aici la nivel de trend. Momentan ăsta pare că încearcă de aici, da, sunt mai puțini selleri, încearcă un cross, dar nu știu dacă îl va face momentan. Având în vedere situația și FOMC-ul de săptămâna viitoare și volatilitatea de săptămâna viitoare care va urma. Bun. Mai vedem ceva aici? Nu, cam atât. Hai să ne uităm un pic aici la ce s-a lăsat la nivel de super chat. Avem acest super chat super mare de 100 de euro de la Silicon Valley. Apreciez foarte tare. Vlad a devenit membru, Ioniț a devenit membru aici și apreciez. Japane Constantin e membru de 41 de luni. Salutări din Timișoara și o zi minunată. La fel Constantin. La mulți ani, ce mai fac minerii de BTC? Ce mai fac minerii de BTC? E o întrebare bună, nu știu dacă mai am aici minerii. Ia să ne uităm la Hashreap. Destul de bine momentan, destul de bine. De la buy-ul ăsta de aici, da, de Hashreap pe daily din iulie 2025, lucrurile merg bine. Dacă ne uităm pe weekly, cam similar. Ultima a fost în iulie 2025, dar pare că acum pun ceva presiune de vânzare. Dar hash rate-ul în continuare e bun pentru mineri. Deci fac bine, fac foarte bine momentan minerii aici. Fac extrem de bine. Bun, mai departe. Bogdan Pușcaș, bine ai venit în categoria de membri, la fel și Emanuel Grecu, bine ai venit. Salutare, este oportun să vând 5% din poziția de ETH și să folosesc banii pentru a scădea mediile pe TIA, zic că fix asta ziceam în acel PDF pe care l-am făcut pentru comunitate. TIA, zic FED, risc median 55, ETH, risc median 55 ETH cu media de 2497, restul link 16 ENA, ok. Bun. Deci vrei să scazi TIA, ZK și fetch dintr-o poziție câștigătoare, vrei să muți în poziții pierzătoare. Ia zi, cum sună asta? Ha? Sună bine sau nu? Te întreb pe tine. Deci dintr-o poziție câștigătoare vrei să muți într-o poziție pierzătoare sau în poziție pierzătoare pentru a trage mediile în jos. Sună bine sau nu sună bine? Te întreb. Ar putea suna bine într-un singur context în care zic fetch, TIA nu e mai mult de 5% din totalul portofoliului tău. Dacă e sub 5% la nivel de pondere, poți să te gândești, da, la ceva de genul ăsta. În general, în piețe, nu vinzi poziții câștigătoare, muți în poziții pierzătoare. Și mai repede vinzi pozițiile pierzătoare și muți în poziții câștigătoare. Okay? Dar dacă ponderea nu e atât de mare și importanța lor ca weight, ca volum în portofoliul tău nu e atât de mare, poți face ceva de genul ăsta, deoarece nu vinzi chiar atât de mult într-o poziție câștigătoare. Deci depinde de caz, dar în general nu sună bine, dar depinde de caz, adică sunt cazuri și cazuri. Vezi că ți-ar mări portofoliul o poziție de genul ăsta. Bun. Deci da. Dacă, Alexandru, dacă nu ești în Patreon, intră. Văd că ai dat 50 de ron super chat. Poți să intri, cred că la cea mai scăzută categorie, nu știu cât e. 30-35 de euro, habar n-am, poți să te uiți. Și să vezi acel PDF. O să te ajute. Odată zici că până la final de lună se duce la all-time high, acum zici că o să scadă. Ești ca vremea din Islanda. Vremea din Islanda sau din Olanda. E cam aceeași. Astăzi am ieșit din casă, era soare. Când am mers vreo 15 minute a venit o ploaie foarte mare. Nu sunt la fel. Zic că e posibil să avem bottom. Da, așa am zis, spre final de lună, început de noiembrie. Asta nu înseamnă că nu vom mai avea corecții între timp. Ți-am zis că e foarte posibil până la FOMC să vezi corecții. Ți-am zis chiar înainte. Acum se mai pot schimba, să zicem, analizele. Că nu pot să, dacă văd anumite chestii care se întâmplă în piață, mai schimb anumite analize. Dar n-am niciodată dacă crește, scade. Mereu am o direcție, că ea se poate schimba, clar că se poate schimba, că eu pot greși direcția și analiza, clar că se poate întâmpla. Pot să greșesc să fiu total pe lângă, pot să fiu total bine, cum am fost astăzi la CPI. E uman, este absolut uman. Bun. Bun, mai departe. Sună ca și cum ai 5 afaceri, una merge bine și 4 nu și o vinzi pe aia producătoare pentru ale neperformante. Exact.
poți să faci asta dacă ai o încredere. De exemplu, dacă ai 4 afaceri neperformante, dar una dintre afaceri ar putea să bubuie la un moment dat din diferite perspective și nu-ți impactează investiția de bază pe care ai făcut-o în compania care produce, atunci da, poți să-ți asumi un risc să iei din compania care produce în compania care nu produce. Dar trebuie să fie un risc mai mic, nu poți să iei jumate din compania care produce sau 30% sau poate mai mult de atât din compania care produce să muți într-una care nu produce. Bun, păi ai uitat când urlai să cumpere lumea Tia în top. Costel n-am urlat niciodată să cumpere Tia în top, cred că, nu știu, ai fost pe un live sau ceva, poți confirma cei de pe chat că n-am zis niciodată să cumpere lumea Tia în top. Topul ți reamintiți că a fost la $18. Am zis că o să iau o mică poziție în Tia sub 10, ceea ce am și făcut. Dar cred că ai ratat poziția care am zis-o mică în Tia. Bun. Și încă am mai adăugat la Tia. Acum, dacă Tia se întoarce la prețul meu mediu de 3 pe care l-am, poate o să vând jumate din Tia și pa, la revedere. Investiții bune, investiții proaste. Dar din nou, Costel cu gândire de genul ăsta, îmi pare rău să zic, nu o să faci niciodată bani din piețele financiare. Ever, never, ever. Asta e realitatea. Dacă îți place sau nu, schimbă ideea, mentalitatea și o să vezi cât de frumoase sunt piețele financiare. Extrem de frumoase. Piața se schimbă, asta trebuie să înțeleagă oamenii. O analiză de astăzi, mâine poate, mai ales în 2025, da, piața se schimbă în 2025 după cum se trezește Donald Trump dimineața, deci na. De Ișpel de Egold, e o epavă. Și dacă acum era Egold la $500, ce ziceai? Ce ziceai? Ololo, Beni! Dar nu e, vezi? Asta e chestia. Daniel n-a urlat pe nicio monedă să cumpărăm. N-am urlat, am zis doar pe unele care sunt solide, cum ar fi Bitcoin, ETH, Link și altele, nu știu, Tia, Solana, așa, și rezolvi că iau mici poziții. Unele au performat bine, de exemplu, puteai să zici, cum a țipat Daniel Niță să luăm sui la 70-50 de cenți. Na. Acum n-am țipat nici să iei sui la 70-50 de cenți, ci am zis că o să iau o poziție la sui în 70-50, care poziția aia mi-a performat, de exemplu, foarte bine. Dar acum a țipat Daniel să ia BNB, nu puteai să zici și asta, dar tu ai ales-o fix pe aia, adică ai luat cherry picking și ai zis că trebuie să te iei Danieliță pentru că ai auzit la un moment dat de Tia, a venit, a picat și s-a dus pe apa sâmbetei investiția pe care ai făcut-o în moneda speculativă Tia. Ok, deci ai făcut cherry picking la lucrurile pe care le-am zis și ai luat din cherry picking ce ți-a plăcut ție, știi, să iei. 99% sunt epave, nu știu dacă 99%, dar vreo 90% sunt epave. Daniel, sunt minus 7000 pe DOT, media 4, minus 7000, înseamnă că ai băgat pe DOT casa. Dar ai vrea să mai mut poziția în ETH. Păi da, când are un bounce la un moment dat, poate vrei să vinzi o parte sau poate vrei să vinzi o parte chiar și pe minus ca să-ți rebalancezi, să zicem, poziția în ETH. Nu e nici asta. Depinde de caz. Depinde de fiecare caz în parte. Dar ai vrea mai repede să vinzi pe un bounce. Dar ce face majoritatea? Când vine bounce-ul, care a mai fost decembrie 2024, vara 2025, când vine bounce-ul, zici, asta e, cum să vând eu acum înainte să duc în sus? Nu pot să vând acum înainte să... Înțelegi? Și pe urmă iarăși pică. De-aia 70% era un profit în 2024 decembrie și acum 70% sunt pe minus în 2025 octombrie. Ok? Crezi că se întoarce CZ în vechea funcție la Binance? E o probabilitate, având în vedere ce s-a întâmplat. Măcar să nu-l grațieze pe Sam Bankman-Fried. Poate îl mai grațieze și pe ăla. Asta mai lipsea. Bun. Co-AI ce face? Da, uite, Co-AI destul de bine la nivel de volatilitate. Am câteva puse de urmărit aici pe nivel de volatilitate. Co-AI e una dintre ele, 21. Aici era de vândut din punctul meu de vedere Co-AI. Încerc să-l urmăresc, să vedem. Ăsta era sub 10 relevant și în continuare rămâne sub 10 relevant. Aici e zona de sell. Chiar dacă se duce la all-time high. Dacă ai intrat în range-urile astea, aici vrei cumva să descarci ceva la nivel de Co-AI. Doar ce, după cum vezi, n-a putut. Sparge acum, vom vedea. De exemplu, dacă ai luat o poziție aici vinzi 50% și restul lași. Dacă pică și sub 12, poate vrei să vinzi și restul de aici. Dar ce 12 pe urmă se va întoarce probabil sub 8 și vei vedea chiar 4. Aici pentru Co-AI. Monedă nouă, cineva controlează lichiditatea aici și de asta pompează 50% într-o zi.
Cum a pompat și Aster, de exemplu, în trecut, sau cum mai pompează AVNT. Dar astea vor pompa în continuare, deoarece odată ceva îți pompează, se va mai pompa o perioadă, până când volumul moare. Uite la volume. Pe asta. E un red flag aici. Uite pe volume, da? Volumul este în scădere, inclusiv aici pe ultimele pumpuri, dacă ne uităm pe daily. Hai să uităm pe daily. Uite volumele. Bam, bam, bam. În scădere, pe weekly n-ai nici ce să vezi. Deci ăsta e un red flag. Când prețul îți urcă cu volume în scădere, e destul de clar că cineva vrea să dea un exit aici, în zona asta. Pentru asta. Bun, mai e și ăsta de Agent AI care a avut volatilitate bună. Interesant la nivel de risc recompensă tot regiunea asta. 40 de cenți pentru el, 50 de cenți pentru el aici, pentru din nou a putea găsi o mutare de genul ăsta la nivel de volatilitate. Ce mai face Asteru? Credeți că îl lasă CZ din mână pe Aster sau? În continuare n-arată atât de fitness. Avem trendul ăsta descendent. Până când Aster nu reia 1.28, 1.3, e în trend descendent. Care trend descendent se poate întâmpla să ducă chiar până aici. Am luat o poziție în range-ul ăsta cu ideea, cum vă ziceam, la nivel de sizing și construire de poziție. Nu vreau doar să-mi construiesc o poziție aici. Acum, dacă de aici s-ar fi dus în zona superioară, aia era. Dar construirea unei poziții pentru mine ar fi până măcar în zona de 70. Acum, ce să ne vreau să faci asta, să duce, nu știu, rachetă în zona de jos, cum se mai poate întâmpla. Pe urmă, poziția asta nu mai e una pe care eu vreau, să zicem, să o țin. Și în momentul când va avea un bounce, ce mai probabil vreau să scap de ea. Mai fac un DC aici, un DC aici, un DC aici. Și când mai urcă, scap de ea, de poziție, că nu mai vreau să o țin, având în vedere că sparge structura pieței aici. Momentan, îi dăm cezarului ceea cezarului, a avut o reacție, a corectat un pic, poate să facă asta în continuare din regiunile astea de aici, dar poate să facă și asta de aici, ok? Aster. Aster nu rezolvă problemele universului. Are ceva profitabilitate ca exchange, la fel ca Hyperliquid, da, e concurent cu Hyperliquid, da. Are relevanță? Are și o să aibă, dar asta nu înseamnă că nu poți dea fail. Poți dea fail. Bun, mai departe. Uite Pump și el aici, dar tot e sub presiune. Mă interesează Pump dacă ajunge până aici, adică în range-urile astea ar fi interesant. 226 ar fi decent. Dacă ar ajunge la nivel de risc aici. Din nou, repet, pentru cei care aud și zic Pump, cumpăr casa aici pentru Pump. Nu o să bag casa în Pump. Okay? O să fie în portofoliu de risc. Peace, și ăsta e interesant aici, n-a făcut nou minim, v-am zis, uitați-vă la altcoin-urile care n-au făcut nou minim. Arbitrum, Peace, n-au făcut noi minime sub range-ul ăsta din 2025. Week-ul ăsta poți să-l eviți, că n-are rost să te gândești la el, la week-ul ăsta de aici, că nu e relevant. Okay? Gândește la nivelul ăsta și gândește la nivelul ăsta, că de fapt ăsta a fost nivelul. N-a făcut nou minim, e acolo ceva. La astea care n-au făcut noi minime. Bun, Linea, Pengu n-a făcut nou minim și e departe de nou minim, dar tot nu e încă super fitness. A corectat din top de aici, unde v-am zis să nu vă băgați în Pengu. A corectat minus 58. Ideea era, prima dată, să început să zicem o poziție din 2 cenți până în 1416. Asta era pe Pengu. Analiza. Și în continuare una credibilă aici pentru Pengu, din range-urile astea, să facă ceva de genul ăsta. Acum, dacă Pengu sparge 1.4, atunci red flag. Dacă Pengu sparge range-ul ăsta, red flag. De asta deja prea jos aici de discutat. Cât de aproape ăsta de un bottom, nu e departe pe daily, weekly-ul e mai problematic aici la el. Un pic mai problematic. De asta zic, încă nu. Se poate observa. Încă nu. Posibil să mai aibă încă una până nivelul ăsta și apoi bounce puternic. De aici. Ce mai vedem? Grass. Nu, Walrus mă interesează asta că ajunge până în 1.41. Decembrie sell out tot. Dacă vrei să vinzi în decembrie, probabil piața nu-ți va da oportunitatea. Dacă vrei să vinzi și piața te simte că vrei să vinzi, corectează. Dar nu cred că e cazul acum că... Bun, hai să vedem ce mai zic ăștia aici. Final Consumer Sentiment scade la 53.6, așteptă de la 54.5. Hassett on Trump C meeting. We're still hopeful. We're frustrated with some Chinese actions. Ok, sunt frustrat de niște acțiuni pe care le-a făcut China. Hassett, Trump and Xi are great friends. Deci Xi și cu Trump sunt prieteni foarte buni. Exact, numai prieteni nu sunt. Nu există prietenii în spațiul geopolitic. Hassett, shutdown could drop GDP by 10% each week. Da, Hassett că se închide, se redeschide guvernul. Unde e?
că nu s-a redeschis momentan. Suntem live 2 ore și 41 de minute. Canadian Prime Minister Carney, we can focus on new partnerships including with Asia. Da, deci nu mai vrea să facă parteneria cu SUA, canadienii vor acum cu Asia. No evidence that tariffs are causing inflation. Ok. Nimic altceva. Nimic altceva momentan aici. Nimic. Bun. Bitcoin, mutarea a venit în zona superioară, dar n-a menținut-o nici ETH-ul n-a menținut-o momentan, se poate vedea, 4020 n-am avut o menținere aici pe ea, Link-ul în continuare subevaluat aici Link, uite ce mutare a făcut, dacă ne uităm la Link, nu face nimic nou momentan la nivel de mutări de piață, ai avut același lucru aici, se poate observa, bam, wedge sau cum vrei să-l numești, ai avut același lucru aici, bam, wedge sau cum vrei să-l numești, și a făcut bounce și acum experimentez cam același lucru din nou aici în materie de chain link, vedem până unde se va opri. Dar astea sunt mutările pe care le-a făcut. La nivel macro în continuare n-arată rău, atâta timp cât menține nivelul ăsta de 8-10 de aici la nivel macro, continuarea asta de cele mai multe ori reacumulare, o ai cofiană, cum vrei să-i zici, de cele mai multe ori ai breakout peste all-time high din mutări de genul ăsta. Cât poate să dureze? Poate să dureze o perioadă, adică după cum observi aici, tentativă, eșuat. Tentativă peste maxim eșuat. Tentativă sub maximul precedent, eșuat momentan. Ok? Poate să facă asta și pe urmă tentativă la all-time high sau poate să ducă să stea în lateral aici o perioadă și apoi. E greu de definit ca timing. Timingul e greu, mai repede time in the market, cu cât petreci mai mult timp în piață pe o chestie pe care vrei să o reacumulezi, cu atât mai bine, decât să faci timing când se va duce ăsta la nivelurile superioare. La probabilitate în continuare, taurii aici sunt în control la nivel macro, atâta timp cât mențin nivelul ăsta. Foarte important. Și de asta zic, Link continua mi se pare subevaluat aici de piață. Și poate în câțiva ani de zile o să vezi că e subevaluat când va atinge 100. În probabilitate decentă. Acum nimic nu e 100% în piață. Dar Link e ceva mai risc median cât de cât aici. ETH risc median spre scăzut. Fiecare își face ideea de bază. ETH, da, la macro arată ca o reacumulare de tip Wyckoff, dar ai mai putea să vezi încă aici, cum am mai zis, ceva probleme de a scoate și ce a mai rămas aici la nivel de lichiditate din retail sub zona asta pentru a putea vedea urcare. Bun. Mai e ceva aici de analizat, ce ați mai vrea să mai discutăm? Uite, 5 minute, ce vreți voi să discutăm din economie, geopolitică, politică internă românească, ce vreți voi, ce v-a atras atenția pe această săptămână, putem discuta, dar le-am cam discutat pe toate aici. Bun. Bun, mai departe, Solana, da, Solana s-a ținut bine, ne interesează mai repede graficul Solana ETH decât Solana. Solana s-a ținut cât de cât decent, dar din nou corectează din 196. Nu pare că poate să țină. Pump, dump. Totuși dump-urile sunt în urcare. Încă un dump probabil urmează aici la 180 și vom vedea după. De ce se întâmplă astea? Păi să ne rocească retail-ul. De ce se întâmplă astea? De exemplu astea, nu? Astea de aici. De ce se întâmplă astea? Uite. De ce se întâmplă astea? De ce se întâmplă asta? De ce se întâmplă asta? Aici retail-ul e nenorocit. Retail-ul, tranzacționarea, tot e jaf, la fel și aici. Dacă te uiți, același lucru. Bam. Pentru retail, ciopurile astea retail-ul nu le place și ceva aici. Okay? Aici majoritatea își pierde banii la tranzacționare și nu mai există nici răbdare la cei care, să zicem, ține TH Spot. Și forțează să mai vândă, că domnule, se duce, face, drege. Știi? Asta se face piața. Cum a fost și la Bitcoin aici, ca să vă dau un exemplu, același lucru. La Bitcoin aici, nivelul ăsta. De ce face piața asta? Na. Și când crezi că s-a terminat și de aici mergi la all-time high, bam, revenire, bam.
Ia, de ce face piața asta? Dar ce contează în aceste zone, de obicei, este trendul, ok? Iar ETH seamănă foarte mult ce a făcut Bitcoin aici, v-am mai explicat. Contează trendul. Dacă erai, de exemplu, într-o zonă superioară și aveai mai multe dumpuri la activ, adică, la ce mă refer? Dacă mergem înapoi pe 4 ore. De exemplu, dacă Bitcoin de aici face asta, ok, sparge regiunea asta și pe urmă face asta. Aici e bine sau e rău? E rău, ok? De cel mai multe ori urmează asta, ok? Din range-ul ăsta de aici. Pentru că începi un trend descendent. De atâta timp cât ești în trend up, nu te interesează neapărat mutările astea, te interesează macro, ok? Poate să facă aici ce-o face, știi? Adică poate să facă, ești în trend up, se poate vedea. Aici. Ești în trend up, poate să facă asta. Acum, dacă vine, nu știu, sparge range-urile astea de aici și pe urmă se reacumulează din nou în lateral în range-urile de jos, e rău. Dar momentan e de bine atâta timp cât stă în range-urile superioare. Bun, Emperor este foarte bearish în perioada asta. Unii sunt bearish, unii sunt bullish, unii șterg tweet-uri, unii zic că au fost de fapt bullish, unii zic că au fost de fapt bearish. Spațiu financiar, dar trebuie să înțelegeți că majoritatea celor care se uită de obicei la content sau se uită la anumite persoane, nu le place să recunoască mulți dintre ei că la cel la care se uită a greșit vreodată. Nu le place. Plus și cel care face contentul știind asta nu vrea să recunoască niciodată că a greșit. Și o poveste de asta toxică de cele mai multe ori. Ok? De asta se întâmplă ce observați în spațiul ăsta de zona de Twitter, nu știu, oriunde, în alte zone. Dar așa e și retail-ul, e învățat, știi? Așa e și retail-ul, e învățat să formeze lucrurile. Eu din 2018 am pierdut un wallet cu BNB luat la 15.20, ok, nasol, asta în 2021, de atunci am muncit aproape non-stop și tot ce pot zice e că merită, mi-am învățat o grămadă de lecții, dar încă mă ard, zice Slowly. Da, notează lecțiile, e foarte importante să le notezi. Bun, deci în sus sau în jos? După cum am explicat, în jos cel mai probabil până la FOMC, în jos până la FOMC, v-am zis în sus, la CPI s-a dus și după cum vă explicam în postarea de pe Patreon pusă, pe care o puteți vedea și voi acum, trebuie doar să dați follow în secțiunea de Patreon, cred că vom mai vedea corecții până marți, cine știe până miercuri, vom vedea. S-a discutat despre murături și dulceață murături și dulceața din cameră. Murături și dulceață. Ce bine ar fi. Bun, mai departe. Deci despre ce vreți să mai discutăm aici încă câteva minute? Cum ar fi să aibă dreptate cei care spun că nu mai vine la comisie? Nu cred că vor avea dreptate. Dar când va veni, vedem câți vor mai rămâne și câte monede vor mai rămâne. Dar e un ciclu natural să ai și un hype în măsura asta a gestul largurilor alternative. Face parte dintr-un ciclu economic. Că nu vor fi toate cum a fost în 2021, asta clar, v-am zis și eu, 30% doar vor fi. Dar e chestie de ciclicitate și de lichiditate de obicei. Cred că asta e cea mai lungă perioadă în care BTC a rămas în uptrend. Nici da, dar e și cea mai lungă perioadă în care Bitcoin n-a avut un blow-off top. Țineți cont că în ciclurile precedente avea blow-off top-uri, deci nu se mai întâmplă acum banii instituționali. Nu mai are volatilitate atât de mare pe care a avut-o în ciclurile precedente, nici în sus, dar nici în jos atât de mare. Ați observat asta, da? Deci de asta acum merge mai aproape de ce se întâmplă pe Nasdaq și pe S&P, adică pe Nasdaq ai perioade în care piața îți urcă ușor, pe urmă îți corectează o perioadă și n-ai urcă rapide și pe urmă ai din nou all-time high un pic, iarăși corectezi, în lateral, iarăși un pic all-time high, iarăși o perioadă de reacumulare. Cam așa merge și o să meargă și mai aproape de asta, și de aur, și de S&P, și de toate celelalte, deoarece acum face parte din sistemul ăsta. Okay? Și așa merge sistemul ăsta la nivel de tranzacționare. Nu merge cu spike-uri la nivel de S&P atât de mari, rapide și mereu, okay? Și super mari și pe urmă nimic. Merge cu perioade mai lungi de la acumulare înainte de niște spike-uri mai mari. Cum ați văzut și pe Bitcoin și pe ETH și pe alte. Bun, și apoi iar corecții, plus că suntem într-un scenariu în care Trump e președinte și aici văzut ce s-a întâmplat. Ai perioade de 3 luni în jos, ai perioade de o lună, 2 în lateral, ai o perioadă de 3 luni în sus. Cam așa merge. Sau da, ai 6 luni în jos, 3 luni în sus.
Așa merge în perioada asta de volatilitate, perioada asta în care Trump se trește dimineața, se ceartă cu XYZ, partea de instabilitate geopolitică, partea respectivă de economie, de instabilitate, că toate astea duc la această volatilitate și emoție pe care o vezi. Iar market makerii au înțeles treaba asta și încearcă să stoarcă cât mai mult posibil de la retail. Ține cont că dacă Trump zice ceva, nu înseamnă că piața ar trebui să reacționeze așa. Nu? Mai ales dacă te uiți, de ce corectează piața când Trump pune tarife la nu știu ce chestii, de ce reacționează ETH în felul ăla? Tot market makerii fac jocul respectiv. Au nevoie să stoarcă retail-ul și găsesc, să zicem, în știrea respectivă, o chestie pe care retail-ul să-l panicheze și să poată să vândă și în același timp să vândă. Okay? Și să poată să ducă piața în direcția pe care vrea să o duc. Înțelegi? Fondurile de investiții, market makeri și toți ăștia, ok? Nu e neapărat că zice Trump. Ăștia au văzut jocul pe care îl face Trump și joacă și ei. Asta e simplu de văzut. Și de asta vine ciopul ăsta de volatilitate. Vor să ne norocească retail-ul, asta este clar. Și în momentul când lucrurile chiar vor urca în materie de cripto, să nu mai fie atât de mult retail, nu? Că bogații nu vor sta la masă cu săraci. Și asta e real. Și ca tu să reziști pe acest ciop și pe acest lucru pe care se întâmplă în momentul de față până la linia de sosire, nu poți să o faci dacă n-ai echilibru în portofoliu, că te distruge volatilitatea asta. Când se termină războiul din Ucraina, dacă aș avea globul de cristal, e o șansă bună săptămâna viitoare, dacă se înțeleg ăștia, mai repede China cu Statele Unite, acolo e treaba. Bun. Păi și crezi că dacă instituțiile acum sunt prezenți, se va mai corecta BTC în bear market 70%? Poate să facă 60% corecție. De ce nu? Ce, bursa n-a mai făcut corecții mari, chiar dacă erau instituționale acolo? Da. Dar corecții, nu știu, 90% e improbabil să facă. Sau chiar 80% e mai improbabil să facă corecțiile respective. De ce nu reacționează piața când se întâlnește Putin cu Xi? Păi, că retail-ul nu are treabă neapărat cu ce zice Putin cu Xi, ci are treabă cu ce zice Trump, că americanii, că de acolo pleacă lichiditatea. Cum zici la americani, se întâlnește Xi cu Putin. Nu e nicio treabă. Bine, cine este Xi sau cine Putin, poate mai, cine sunt ăștia doi, da? Când aude de Trump că se întâlnește cu Xi, sau când aude că Trump că pune tarife, aoleu, ne-a norocit. Deci, lichiditatea majoră în continuare conduce Statele Unite la nivel de lichiditate. De acolo vine treaba, în mare parte. Acolo trebuie să fie manipularea retail-ului, din zona respectivă. America și dolarul sunt the GOAT și vor fi până în al 3-lea război mondial cel puțin. Nu știu dacă va mai fi al 3-lea război mondial, DXY. Adică el oricum cred că s-a întâmplat, dar se întâmplă în diferite forme, știi? Nu se mai întâmplă cum era în trecut. DXY-ul ce face? A corectat un pic în CPI, să ne uităm un pic la final de program, a corectat un pic în CPI, se poate vedea aici, până în 98,7 și acum are o rejectare în zona superioară. Nimic, în continuare e bearish, dar vom vedea poate asta înainte de CPI, înainte de FOMC. Înainte de FOMC. Ulterior cred că va pica sub 95. Țineți cont că vă ziceam, până când DXY nu pică sub 95, asurile de risc nu vor avea o reacție bună, dar cu încetarea QT-ului e foarte posibil să vină sub 95 aici. Sub 95 până în 89 ai putea vedea asset-uri de risc care ar putea performa bine și apoi suportul macro vine la 89. Și aici vom vedea, de aici pot începe niște probleme economice din nivelul ăsta pentru DXY. Dar mai e până acolo. Bun, Stonks, dacă ne uităm la Treasury Bonds, ce reacție au avut aici? Cred că flat. Asta în continuare, având în vedere că inflația nu e chiar de puternică, în continuare probabil vor pica. Ai 3,8, dacă se taie dobânzile și încetează QT-ul, asta ar trebui să pice aici. Yield-urile, 3,83, 3,69 ar trebui, US 30 un pic în urcare azi, iar US 2 în corecție. Tot bearish arată asta. TLT-ul a atins nivelul de 92 și trebuia să corecteze un pic. Ulterior probabil va veni spre 97 TLT-ul. Bun. Cum închidem pe zona de metale, hai să ne uităm pe metale. Aurul și-a mai revenit chiar pe verde. V-am zis, aurul deja a avut un impuls aici. E foarte posibil mult să-l shorteze în range-ul ăsta și în momentul când ai aceste mutări, de obicei, chiar dacă ăsta poate să fie un top aici, de multe ori vezi asta, okay? De multe ori vezi asta. Acum ai mai văzut la aur aici, uite. Același lucru. Bam, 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 ok?
Cumva și Bitcoin merge similar după cum observe acum în cazul ăsta, în ciclul ăsta, cu chestii de genul ăsta. Asta a stat din aprilie până aici, în august. Mai, iunie, iulie, 4 luni a făcut această manevră. De aici, corecții, bam, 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 puf. La un moment dat breakout, ok? La fel, probabil și aici vei vedea. Vedem dacă face breakout sau breakdown, vom vedea. În continuare, aurul este în trend ascendent, ce-i drept. Adică dacă te uiți la macro, în continuare e trend ascendent și poate merge mai sus de aici la un moment dat. Nu știm dacă e topul neapărat în range-ul ăsta, dar nu m-aș apuca să shortez aici, având în vedere că pe time frame-urile mici ai un reversal care ar putea veni până în 4222 măcar, poate chiar 4271. Nickel, silver, la fel și silverul probabil va veni cu o reacție până în range de 50 încă o dată și vom vedea acolo ce se întâmplă. Ce mai vedem? Cam atât. Cum se închide piața bursieră, asta ne mai interesează. Dacă mergem pe Stonks. Bun, pe Stonks. Tesla un pic corectiv, dar în continuare ține nivelul ăsta. Cred că vom vedea mai sus pe Tesla. Nasdaq cu all-time high, se duce, tată. Nu se lasă. Nu se lasă deloc. Luni marți, posibil corecție. Ți-a lăsat gap-ul ăsta de aici. De asta zic, luni marți, posibil corectiv înainte de FOMC. S&P-ul are sens să facă niște corecții înainte de FOMC, pentru că vrei la FOMC să mai împingi odată all-time high. Poate, nu știu, 6800, 6900, habar n-am. Vom vedea. Baba își mai revine. NIO destul de decent în continuare aici. Pune minime în urcare. Ulterior probabil va avea reacția 9-14 pentru NIO. Portofoliul de acțiuni aproape gata. Îl pun și pe ăla pe Patreon și mai am portofoliu de risc. Cel de bază îl găsiți în Patreon. S&P-ul în continuare bine, da, bine piețele. Luni, marți, probabil corecție. Pe durata weekendului vom vedea. Sophie aici nu se lasă, n-am retras nimic din Sophie. V-am și zis când am luat. 43 ar fi un target median. De fapt, între 34 și 43 poate vând ceva acolo. Iar MSTR-ul decent, a atins în sfârșit nivelul ăsta. Poți să zici, bă, poate bottom, dar vom analiza în continuare. Poate să mai pice ca în cazurile precedente spre range-urile astea de aici. Să formăm un bottom real. Cam atât pentru astăzi. Dacă apreciați și pe cei din reluare, îi salut. Puteți apăsa butonul de like. Aveți toate linkurile în descriere și imediat vi le arăt. 695, posibil să o ducem la 1000 după ce se termină live-ul. Aveți aici butonul, de fapt 795, doar ce am dat refresh. Aveți toate linkurile aici, aveți promoții destul de importante la BingX în care puteți tranzacționa aici, cumpăra, tranzacționa, aveți pentru cei noi, dar și cei vechi, aveți aici o promoție. Aveți Patreon unde găsiți tot, aveți reducere încă, aveți secțiunea de Patreon. Bybit aveți cred că până la 25 de USDC dacă depuneți 100 prin acest link și țineți 7 zile la Bybit. Aveți bonus 60.000 până la 60.000, ar fi bine să fie bonus de 60.000 la fiecare, până în 60.000 la OKX. Aveți VPN, NordVPN 72% aici, discount, merge, dashboard, faceți cont pe danielniță.ro. Crypto XFI aveți aici de cumpărat pe XFI Spot dacă vreți. Investiții, acțiuni, ETF-uri, aveți eToro, care este reglementat la nivel de Uniunea Europeană. Nu vă recomand pentru tranzacționare. Dacă vreți să cumpărați Spot, e foarte ok și îl folosesc de multe ori. Trezor, Ledger, aici voi veni cu niște promoții un pic mai târziu. Instagram-ul, dați și aici un follow, aveți și Discord-ul în descriere. Pe Instagram mă găsiți Real Daniel Niță, la fel și pe X Twitter Real Daniel Niță. Puteți să mă găsiți aici. Am bifă. Dacă primiți mesaje de la mine, 99% nu sunt eu. Ok, bun. Stăm aici, vedem ce se întâmplă, o perioadă foarte volatilă, anul 2025 va fi de neuitat cel mai probabil, dar și restul anilor din 2020 încoace. Niște ani dificili, pe unele locuri și frumoși, pe unele locuri dificili, dar trebuie să rezistăm, chiar dacă câteodată mergem în genunchi, târâși, linia de sosire, trebuie să fim acolo când se va întâmpla linia de sosire și să fim printre cei care profită din aceste piețe financiare. Te rog, Emoria Finance, ok. Vrei să-l facem Emoria Finance? Proiectul meu de suflet, ok. Hai să vedem Emoria și închem cu Emoria. Emoria, după cum îi zice numele de la final, moare. Momentan. Dacă ne uităm aici, avem 002 pierdut.
Păi nu prea mai ai nimic până aici. Deci te poți aștepta la nivelul de 00898. Dacă pierde nivelul ăsta, intri în price discovery la nivel negativ și atunci este nasol. Că nu știm unde se duce cuțitul în cădere. Deci da, nu știu. Ai grijă cât bagi în ceva de genul ăsta, deoarece e foarte volatil. Aici poate, dacă vrei să te mai gândești, dar mare atenție dacă pierde nivelul de 0072 sau sub nivelul ăsta de aici și face asta, probabil teoria e că va urma ceva de genul ăsta. Nu-mi place. Nu-mi place. Nici n-ar rost să ne uităm pe oscilator pe așa ceva, pentru că lichiditatea aici e slăbuță. E slăbuță. A avut aici o mișcare puternică, dar n-a putut să o susțină. Ok, cam atât. Ne auzim probabil cu un video offline duminică și live săptămâna viitoare la FOMC. O să fie unul destul de important. Vedem ce se întâmplă. Probabil volatilitatea va continua până în FOMC. Plus că săptămâna viitoare multe evenimente importante, nu numai FOMC. O să întâlnește Trump cu Xi chiar săptămâna viitoare. Ce să vezi să nu crezi? Trump vrea să ia din nou lumina din reflector de la Jerome Powell săptămâna viitoare, deoarece nu știm când se va întâlni, nu știu, vineri, joi, miercuri, habar n-am, vom vedea când se vor întâlni, dar vrea să ia lumina. Plus că se mai întâlnesc și oficialii Rusiei cu Statele Unite tot săptămâna viitoare, deci săptămână volatilă acolo, din perspectiva că vor veni din nou știri. Trump zice de bine de Xi, pe urmă zice Xi de rău de Trump, Trump zice de fapt de rău de Xi, Xi zice de bine de Trump. Vor veni numai de-astea, știi, care din nou vor aduce o volatilitate pentru săptămâna viitoare. Dar după săptămâna viitoare, claritate mai mare pentru piețele financiare și sperăm că claritatea aia să fie una pozitivă. Cam atât, ne auzim în următorul. Stay safe, much love. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la cap. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.